Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 27 din sezonul 7, magie, vrăjitorie, ne-am întors la datorie, ETH și visul unei nopți de vară. Când nu mai crede nimeni, atunci de obicei se întâmplă. Este oare diferit de data asta și creșterea pe care am văzut-o pe ETH în ultima perioadă este sustenabilă, mai ales că Bitcoin stagnează și ETH și crește. Vom discuta în acest video de ce cred că este diferit și e posibil să fie diferit de data asta în ceea ce privește această urcare pe ETH. Dacă în
cazurile precedente nu prea aveam nimic de ce să ne legăm în mare parte când vine vorba de creșterea ETH, care știți foarte bine, creșterea ETH pe urmă vedea un mega dump pe toată piața, acum e posibil să fie un pic diferit și vezi că în spate ei s-a aprins și LED-ul, înseamnă că e ceva acolo, să încercăm să-l oprim ca să nu ne deranjeze, asta dacă putem face asta e așa, care are mintea lui, e clar că are mintea lui, ia să vedem dacă putem, nu mai vrea. Fii atent că nu mai vrea să fie oprit, gata, l-am mai oprit un pic, vedem. Deci, îmi pare că de data asta ar putea să fie diferit și o să o discutăm în acest live de ce, care sunt acei parametri, care sunt lucrurile alea de care am putea să ne legăm pentru ca ETH în sfârșit să performeze și desigur cu ETH să performeze toată piața. Nu știu, cred că trebuie să o scoatem din priză, că altfel n-avem ce să-i facem. Nu prea vrea să mai meargă. Daniel Niț a luat o razna după ce oricum n-a mai fost, a fost ultimul live acum vreo 2 săptămâni, acum a luat o razna. Stai așa, că scoatem din priză. 2 secunde, ia fie, stai. Bam! Nu vrea nici așa, ba da, gata. Magie, vrăjitorie, s-a închis la prăvălie. Bun, ne-am întors aici, o să regleze imediat și camera. Nu vă faceți gri, se mai întâmplă câteodată. Cum v-ați simțit voi pe perioada asta? O perioadă în care au fost mai puține live-uri, au fost videouri totuși și v-am arătat ce se întâmplă și prin Vegas și o să discutăm imediat și despre asta, care a fost atmosfera în Vegas, cine a venit, cine a vorbit acolo la acea conferință, care a fost cea mai mare din istorie, adică eu am fost șocat câți oameni erau acolo, nu mai veniți pentru Bitcoin. Bine, mai erau unii care erau veniți și pentru cripto, foarte mulți, undeva la 35.000. O să vedem și despre asta, o să trecem prin story-urile mele de pe Instagram, poate nu le-ați văzut, pentru a observa ce se întâmplă acolo și dacă acest spațiu merge înainte sau cumva s-a terminat povestea în ceea ce înseamnă criptomonede și nu se va mai întâmpla nimic. Ok, vă era dor de un live? Lăsați comentarii pe chat. Bun, salut, hello, we are so back in the bear market. Care bear market? Nu mi se pare niciun caz bear market, altcoin-urile desigur n-au performanțele necesare, dar e posibil cumva să se schimbe trendul și acolo. Vedem ce face Jerome Powell, deoarece au venit niște date importante de la ADP astăzi care au ratat destul de rău. Vedem dacă Jerome Powell cumva se gândește să taie dobândă, dar din punctul meu de vedere ar trebui, deoarece încă o dată o să fie prea târziu și aici Trump are dreptate. O să discutăm și despre Trump și despre Putin, ce au mai făcut, ce au mai vorbit, că au discutat un pic astăzi. O să mai discute din câte știu eu și vineri telefonic. Vedem dacă se încheie războiul dintre Ucraina și Rusia, improbabil. Ați văzut că au atacat ucrainenii, nu știu, câteva avioane importante, o bază aeriană din Rusia și le-au distrus multe avioane. Nu știu dacă se va termina războiul ăsta prea curând, deoarece nu vrea nici Putin, nu cred că vrea nici Zelensky, nici nu cred că vrea Donald Trump. Da, vom discuta imediat și despre asta. Cumva cu China s-a mai reglat acolo, cu toate că în continuare sunt tensiuni între China și Statele Unite, tensiuni destul de mari, dar pare că va fi și un apel telefonic între Xi și ăsta, Donald Trump, în următoarea perioadă, în următoarele zile. Donald Trump zicând despre Xi că este un lider cu care greu te înțelegi, cu toate că e un lider pe care îl respectă, dar e greu să te înțelegi cu el. Cumva lucrurile se mișcă, dar vedem dacă cumva se aliniază planetele pentru ETH și pentru altcoin-uri în perioada viitoare, pe timpul verii când nimeni nu mai este atent. Din punctul meu de vedere, vara nu o să fie una plictisitoare în ceea ce înseamnă criptomonede și acțiunea prețului pe criptomonede, ci va fi una destul de bună, după cum o văd eu momentan și după cum văd eu ETH, care e gata. ETH e gata. Dacă vă place live-ul ăsta, bubuiți like-urile, le aveți jos, apăsați butonul de like, vom discuta despre toate subiectele astea, vom mai discuta ce se mai întâmplă și prin România. Un pic, nu foarte mult, în sfârșit avem președinte. Domnul Nicușor Dan este președintele României și va fi cel mai probabil pentru următorii 5 ani, nu? Că ăla e mandatul. 5 ani de zile, vedem dacă e suspendat sau nu. E o șansă să fie suspendat, poate spre finalul mandatului, asta rămâne de văzut, dar momentan el este președinte și trebuie să mergem mai departe cu el, așa cum e, că vă place, că nu vă place, ăla e Nicușor Dan, cu el merge mai departe pentru următorii 5 ani. Bun. Vă zic și cum a fost în Las Vegas. Zice cineva aici dacă ai făcut profit la casino. Da, am făcut profit și la casino, am făcut profit și la poker și m-am întors pe plus. Overall, o experiență foarte frumoasă. Acum, nu zic nimănui să joace la acele aparate, la acele păcănele. Eu am făcut asta pentru că sunt în Vegas și am încercat să văd cum e. Dar să vă aveți o iluzie că puteți câștiga la acele aparate, în niciun caz. Dacă jucați, nu știu, așa, o dată la nu știu cât timp,
de drag, cu buget, e ok. Dacă jucați sau vreți să câștigați la acele aparate, dați seama că nu se poate face asta, deoarece casa câștigă întotdeauna, adică cei care au aparatele, cei care au cazinourile respective. Nu am jucat prea mult la casino, am jucat mai mult la poker, care e o diferență destul de mare, care poker e un joc de skill. Dacă îl joci cel puțin pe termen lung, este un joc de skill. Poker am jucat mai mult la poker, dar desigur am fost și la conferință și am făcut și alte lucruri pe acolo. Imediat o să ne uităm, o să vă zic și cum e societatea lor americană. N-am mai fost în Vegas de 9 ani, în Statele Unite am mai fost, știți foarte bine, în 2023 în Miami. E o diferență între Miami și Las Vegas, despre care o să discutăm imediat. Plăcut în Las Vegas, m-aș mai întoarce și probabil o să mă întorc și la anul, deoarece conferința Bitcoin de anul viitor este tot în Las Vegas și este locul perfect în care să pui o conferință de cripto, o conferință de Bitcoin, deoarece gambling-ul e la ordinea zilei acolo, plus mulți entuziaști care vin în Las Vegas și le place Las Vegas-ul, deoarece au chestii de făcut acolo în Las Vegas. Bun. Mai departe, te-ai îngrășat în America? Nu m-am îngrășat în America, deoarece am mâncat o cină sau o masă pe zi. Cam asta fac de cel mai multe ori când mă duc în Statele Unite, deci nu m-am îngrășat, improbabil. Acum că am mai băut ceva pe aici pe acolo, da, probabil, dar de îngrășat nu. Astăzi chiar am fost la sală, deci e ok. Dar nici eu, nici CryptoAce cu care am fost în Las Vegas nu le-am îngrășat, deoarece nu prea am mâncat foarte, foarte mult. Am mâncat o masă pe zi. Bine, am fost și ocupați, adică am dormit foarte puțin, nici nu pot să dorm în orașul ăla, apropo, deoarece și ziua și noaptea e mereu ziua, asta zic, când te uiți pe geam e mereu ziua, mereu lumină, mereu ceva care să te atragă să cheltui bani, deoarece despre asta este în Las Vegas, orașul ăla vrea să-ți pape toți banii, că de asta e și făcut în mare parte, să-ți ia și ultimul bănuț, totul costă acolo până și când respiri, dai bani în Las Vegas și imediat o să vorbim despre asta, deoarece e foarte interesant. Bun, zi unde merge aurul. Aurul merge momentan în sus, o să ne uităm și pe aur, o să ne uităm și pe piața bursieră, o să ne uităm pe toate, o să analizăm tot ce se întâmplă aici în piețele financiare. Ceva de Nicușor, vorbim și despre Nicușor imediat, dar din nou, câte înjurături mi-am luat în campania asta electorală care a trecut. Înjurături din punctul meu de vedere pe nedrept, adică foarte, foarte pe nedrept. M-au făcut cumva să-mi pun întrebări. Bă, e ok să fiu eu omul ăla care să deschide ochii tuturor oamenilor de pe planetă cu adevărul pe care eu îl cred și îl cred în continuare, sau mai bine, bă, să-mi văd eu de viața mea și să merg cu trendul. Bă, dacă Nicușor Dan este în trend, zic bine de Nicușor Dan. Dacă este celălalt în trend, cine o mai fi, vedem, Simion sau alții, mai bine zic bine de ăla. Nu e mai ușor așa comunitate decât să vină să mă înjure și suveraniștii, să mă înjure și pro-europenii, să găsesc în inbox înjurături că bă, nu mai bine mă dau și eu cu trendul cum să dau toți după internet? N-ar fi mai bine așa? Asta zic, la următoarea campanie electorală, cine e, cu ăla mă bag și eu. Desigur era o glumă, nu o să fac asta, dar aș vrea, numai că nu mă lasă caracterul să fac asta în mare parte, dar poate ar fi mai bine, poate n-aș mai lua înjurăturile alea pe nedrept din punctul meu de vedere, deoarece tot ce am zis aici, din punctul meu de vedere, este un adevăr. Acum este adevărul meu, nu trebuie să fie și adevărul vostru în legătură cu sistemele politice, în legătură cu politicieni, în legătură cu tot, cu virusul informațional, cu tot ce am zis aici, din punctul meu de vedere, ăla e adevărul și doare, de cele mai multe ori adevărul doare și eu îl zic de fiecare dată așa cum cred eu. Acum, mulți m-au înjurat, o să mă înjure și în continuare, crezând că eu fie sunt cu suveraniștii, fie sunt cu pro-europenii, că atât s-a înțeles în mare parte în ceea ce privește campania electorală. Nu, n-ar fi mai ușor, că eu știu cu cine votează comunitatea, știu cu cine votează ăia, știu cu cine votează ăia, toate datele din lume, adică să știu care cu cine votează și ce face, ok? În ceea ce înseamnă comunității, nu neapărat tu individual, că nu știu exact tu individual cu cine ai votat, dar în mare știu în mare parte. Nu, n-ar fi mai ușor să dau și eu, ce crezi tu să-ți dau eu apă la moară? N-ar fi mai ușor? Ar fi mai plăcut? Nu mai m-a înjurat nimeni. Am vrut înjurături, mulți mi-au dat mesaje acum și de la suveraniști și la pro-europeni. Daniel, ce dreptate ai avut, uite sistemele care s-au așezat în spatele lui ăla, cât de orb am fost să nu văd. Zic, da, uite, na. E mai bine că m-ai înjurat acum și acum le vezi și tu. E bine atunci, dacă m-ai înjurat atunci și acum le vezi și tu, este extraordinar. Okay? Bine, oamenii vor să le zic, bă, cu ăsta trebuie să mergem mai departe pentru că ăsta nu știu ce face, de unde să-l cunosc eu, mă, pe ăla, de unde să știu eu, să poată să vină să mă înjure, ceea ce o să se întâmple în 4 ani de zile cu mulți, cum s-a întâmplat cu Băsescu, cum s-a întâmplat cu Iohannis. Tu ai zis de Iohannis că e cel mai bun, tu ai zis de Băsescu că e cel mai bun și vin și te înjură că tu ești de vină pentru alegerea pe care au făcut-o ei în legătură cu președintele, ok? Bun.
În jurături pentru că adevărul doare. Da, nu numai că adevărul doare, pur și simplu dacă tu ai un bias. Și bias înseamnă că tu crezi foarte puternic doar în chestia respectivă. Adică tu crezi că Nicușor Dan e Dumnezeu pe pământ sau Simion e Dumnezeu pe pământ. Și vine Daniel Niță și zice, bă, nici Nicușor Dan și nici ăsta nu sunt Dumnezei pe pământ și uite că fiecare au părți foarte, foarte negative, ambii. Și atât i-a trebuit lui Daniel Niță să zică de asta că l-au nenorocit. L-au băgat sub masă, l-au băgat sub scaun, l-au făcut în toate felurile. Pentru că a avut o opinie, să zicem, reală. Dacă o analizezi, este foarte, foarte reală. Analizați toate opiniile mele pe care le-am avut în ceea ce privește politica românească încă de la început, de la începutul primei campanii. Și vedeți acolo câte s-au întâmplat din câte am zis, ce s-a întâmplat, de fiecare dată am avut opinii pe subiectele respective, fie cine câștigă, fie ce se întâmplă în spate, fie ce vrea ăla, fie ce face ăla. Adică cumva am încercat mai mult decât, să zicem, să fac mai mult decât trebuia, poate, în ceea ce privește acest awareness, că poate nu e bine, bă, poate informația, acel virus informațional trebuie să curgă și să vă manipuleze doar într-o singură direcție. Bă, poate așa trebuie să fie, nu știu, Bun, mai departe, iar încep cu politica internă. Trecem și peste asta, liniștit că avem multe discutat despre ETH și nu stăm prea mult pe politică, dar merită și ea discutată, că știi cum e, pe noi ne interesează o dată la 5 ani sau la 4 ani, pe urmă nu ne mai interesează deloc. Nu, poate ar trebui să ne intereseze mai mult decât o dată la 4-5 ani, dacă chiar vrei să schimbe ceva, indiferent cine este președinte. Bun, mai bine să fii neutru. Nu sunt mereu neutru, dar când eu nu pot să, de exemplu, să votez cu X sau cu Y, ok, și văd mai mult decât ce se întâmplă în spate, bă, eu zic asta, uite ce am văzut la ala, uite ce am văzut la ala, dar omul vrea să-i dai biasul lui, adică vine și zice că, băi, dacă eu sunt cu Nicușor, vreau să vin la tine să-mi zici numai de Nicușor că e cel mai bun, sau eu sunt cu Simion, vreau să-mi zici că Simion este cel mai bun. Apropo de Simion, cei care au votat cu Simion, ok? Bă, omul a vrut să piardă alegerile. Cum vă simțiți? Deci omul a vrut să piardă alegerile. Dacă analizați ca lumea și aveți, să zicem, o analiză, stați o oră, 15 minute. Deci dacă analizați ce s-a întâmplat în săptămâna alegerilor 15 minute, o să ajungeți inevitabil la concluzia asta că Simion a vrut să piardă alegerile. Și acum te întreb, bă, eu am votat cu Simion, nu eu, mă refer la tine, ok? Bă, eu am votat cu Simion și omul acum, după ce l-a votat, a vrut să piardă alegerile. Păi de ce? Asta e o întrebare foarte, foarte bună. De ce Simion a vrut să piardă alegerile? Că dacă el stătea și mânca un cornet de înghețată sau, nu știu, făcea orice altceva, acum era președinte. Întrebarea este de ce a făcut-o, nu? Și tu ai votat, bă, le votăm Nicușor, ne votăm cu ăla, votăm cu ăla și omul a pierdut alegerile, bă, că a vrut să le piardă. Cum te simți, a? Cum te simți? Asta zic, tu ca persoană. Bun. Și la Nicușor am mai zis că a promis foarte multe, vedem ce se întâmplă mai departe. Trecem la cripto, Părere upgrade Polkadot la geam. Am văzut ceva, n-am fost 100% pe fază să văd exact ce este acest upgrade, dar poate ne uităm la el să vedem, poate în sfârșit crește și Polkadot. Arbitrul merită în momentul de față să-l acumulezi. Depinde de ce risc ai, depinde de ce fonduri ai, depinde cât vrei să investești și asta e foarte important și cât îți permiți să investești. Arbitrul, din punctul meu de vedere, este ok dacă ai un risc, să zicem, scăzut, undeva până în 4-5% din portofoliu, adică atât, dacă ai un risc scăzut, poate chiar mai puțin de atât, dacă vrei să deții ceva ca arbitru, dar da, e într-o zonă cât de cât decent. Bun. Ce ai băut bun în state? Apă am băut în state, și am mai băut, o să vă arăt imediat, nu știu, de la Buffalo Wild Wings, niște chestii foarte, foarte mari, un fel de suc, un fel de limonadă, o chestiuță de aia de 1,5 litri sau când naiba, că la ei totul este mare. Imediat ajungem și la partea respectivă și vă arăt tot firul, ce s-a întâmplat în Statele Unite în perioada asta, în săptămâna asta, ok? În care am vrut să fac live-uri, numai că nu se poate, internetul, vai de capul, deci internetul e atât de slab, atât de slab în Statele Unite, orice ai luat cartele de nu știu care, că ai face X-ulescu, băi, e foarte slab internet, mai ales cel de la cazare. Am stat la Paris, deoarece ei au în Las Vegas, au toate astea, au Paris, au Louvre, au toate chestiuțele astea, le-au făcut în miniatură, au și Arcul de Triunf făcut în Las Vegas, asta dacă nu știați, au și Veneția în Las Vegas, Venetian, unde s-a ținut desigur și conferința
Bitcoin, ok, în hotelul respectiv, care nu mai hotel e, un resort, te pierzi în el, adică ai putea să te pierzi în el lejer de tot, ai putea să te pierzi în el, nu știu, musoi, stânga, dreapta, vesemne, stânga, e un resort în sine, un singur hotel e un resort în sine. Okay, am stat în Paris. De ce? Pentru că acolo s-a ținut și World Series of Poker, la care n-am jucat, dar am jucat ceva poker acolo, dar am vrut să văd atmosfera de la World Series of Poker și s-a ținut acolo, s-a ținut la Paris și la Horseshoe, care sunt foarte, foarte apropiate unul de altul. Și acolo, când să te conectezi la internet, ai voie doar 2 device-uri. Dacă vrei să conectezi mai mult, gen un laptop la internet, trebuie să plătești undeva la $15 pe zi, poate chiar mai mult. Și a trebuit să plătesc o parte, că nu m-am conectat în fiecare zi la laptop, dar când m-am conectat a trebuit să plătesc. Plus că era, nu știu, 20 de mega pe secundă, ceva de genul ăsta. E greu să faci un live pe chestia respectivă. Deci am încercat, la un moment dat, să văd dacă merge, n-a mers și am lăsat-o baltă, am făcut niște videouri short-uri pe care le puteți găsi pe canal și acum începem puternic pe live-uri. Avem astăzi live în care vom analiza tot ce ține de piețele financiare, tot ce s-a întâmplat în economia mondială, cât am lipsit săptămâna asta. Vom avea live și vineri, deoarece avem primele date economice importante. Șomajul e foarte important la început acum de lună de iunie. Ne vom uita un pic și pe luna iunie, dar și pe ce s-a întâmplat în mai. Să vedem cum a închis Bitcoin și ETH. ETH a închis binișor, spre bine, și Bitcoin a închis ok, cea mai bună închidere de lună din istoria Bitcoin, ok? Ceea ce este bine. Acum, cumva, Bitcoin este un pic în lateral, un pic bearish, spre deosebire de ETH, care stă un pic mai bine și sperăm ca asta să continue. De ce stă bine? O să vedeți în perioada viitoare, adică în următoarele minute o să discutăm despre ETH mai pe îndelete, să vedem ce se întâmplă acolo, dacă data asta este diferit. Din punctul meu de vedere ar putea fi foarte diferit data asta în ceea ce privește ETH și ETH, cum am mai zis, e posibil să detașeze și ETH de toată piața de criptomonede alternative. După ce s-a detașat Bitcoin o perioadă, durerea mare din piață ar trebui să se detașeze și ETH și să performeze și ETHD, dar celelalte altcoin-uri să nu performeze. Ar putea fi o durere destul de mare, cu toate că istoric, când performează ETH, ai performanțe și de la celelalte criptomonede alternative de zona de utility. Mai e ceva important, PAMFAN își face token, ceea ce asta ar putea fi moartea pentru Solana care oricum Solana versus ETH și un alt indicator care îți arată că ai putea să vezi lucruri bune în ceea ce înseamnă ETH și în perioada viitoare, ok? ETH știu că a zis că este mort, nu este mort și când se va trezi, pe mulți va popi, o să vedeți cum s-a întâmplat și în perioadele trecute. Bun. Și o să vă gândiți, băi, ETH de ce n-am luat? De ce n-am deținut? La fel ca la Bitcoin, când era la 15.000, 20.000, mulți n-au vrut să cumpere, când s-a dus la 100.000, palme, de ce n-am deținut Bitcoin? Așa o să întâmple și cu ETH. Live-ul ăsta rămâne, o să vedeți. Așa o să întâmple cu ETH când o să urci spre all-time high. V-am pus aici un pool, face all-time high anul ăsta sau nu Ethereum? Vedem că nu 31%, da 69%. Deja destul de mulți aici zic, da, 564 de voturi, totuși nu sunt de multe voturi, dar puteți vota și voi, ok? Puteți vota și voi și vă arăt imediat, aveți aici. Da, puteți vota în stânga-dreapta, aveți și butonul de like pe care dacă l apăsați eu apreciez foarte, foarte puternic ca de fiecare dată și când intru pe live-urile astea dăm tot, indiferent ce se întâmplă, că mai păl pe ăla, că mai face ăla, că mai... Bă, tot dau. Tot când intru aici ca de fiecare dată, același Daniel Niță până la final, până în ultima clipă. Bun. Și ce părere ai dacă rata rămâne neschimbată? Probabil o să rămână rata neschimbată. Ce e mai important decât o tăiere de rată? Este finalul pe QT. Și asta o să fie mult mai important, chiar dacă se taie rata de dobândă. Din punctul meu de vedere, impactul pentru altcoin nu o să fie atât de mare pe cât ai vrea. Impactul pe altcoin o să fie mare când Jerome Powell o să zică QT, oprim QT-ul. Aia o să fie un impact destul de bun, ca să zică că îl oprește, că dă drum la QE. Asta nu se întâmplă decât într-o recesiune. Adică într-o recesiune mare, când vine, dar abia atunci vine QE-ul, dar măcar să-l oprească și ar fi un semnal destul de bun. Acum mulți ar zice că doar QT-ul contează, adică oprirea banilor, scoaterea banilor din economie, ceea ce nu este adevărat pentru un altcoin season. Nu numai asta contează și o narativă puternică pentru ETH care pare că ușor poate să vină din urmă. Vă mai amintiți, dacă dați timpul înapoi acum multe luni de zile, când ziceam uite-l pe Saylor, care o să vorbim despre Saylor imediat, a avut un discurs impecabil, foarte bun, din care aveți multe de învățat. Multe. O să vă arăt și o parte din el, dar găsiți și pe YouTube după, integrat, dacă vreți să-l vedeți, de la conferința Bitcoin din Miami, unde a fost full ochi, n-avea unde să arunci un nac la Saylor. Saylor a avut cea mai mare audiență
peste J.D. Vance. J.D. Vance a fost și dimineață. Eu m-am trezit, de exemplu, CryptoX nu s-a trezit un pic sforea. Bine, era și obosit în apărarea lui, n-a dormit decât o oră, nu știu, în 2 zile sau ceva de genul ăsta. Eu m-am târât ca să-l văd pe J.D. Vance, să văd ce zice și ce vrea să facă cu cripto și discutăm imediat. Dacă facem un pic de istorie, acum ceva luni de zile vă ziceam, bă, mie personal, mi se pare chestiune de timp până când cineva va veni și va face ce face Saylor pe Bitcoin, pe ETH. Ceea ce pare că se întâmplă. Se întâmplă cu Sharplink, care vor să facă aceeași mutare prin Consensus. Consensus care a dat undeva la 400 ceva de milioane și ei vor să cumpere de vreun miliard în primă fază ETH. Din nou începe cursa și pentru ETH, ceea ce este foarte, foarte normal să se întâmple, având în vedere că Bitcoin deja și-a făcut numărul, greu să-l mai duci, ai avut foarte multe lucruri pozitive, greu să-l mai duci peste 110-120, posibil să se întâmple mai târziu un pic, dar momentan a obosit. Bă, ai ceva un pic mai în spate, ceva mai fresh, ceva care poate să vină din urmă, ceva care n-a avut o reacție foarte puternică momentan, ceva care ar putea face similar cu ce a făcut Bitcoin și ăla este ETH. Și asta au văzut și instituționalii. De vreo 6 zile, flow-urile pentru ETF-ul ETH sunt pozitive, spre deosebire de flow-urile pe ETF-ul Bitcoin care sunt negative. E interesant și vă vorbim și despre asta, că la un moment dat se va întâmpla. Vei vedea un moment în care vor ieși foarte mulți bani din ETF-urile Bitcoin și vor intra spre ETF-ul de la ETH. E un punct pozitiv ce se întâmplă din punctul meu de vedere în ceea ce privește ETH și asta vrei să vezi. Pentru acel altcoin season mult dorit de toată lumea. Ăsta e un semnal foarte puternic. Să vezi flow-urile, să vezi că ai un narativ în spate, să vezi că Ethereum Foundation schimbă placa și încearcă să se concentreze pe ce înseamnă Layer 1 ETH, ceea ce au făcut ieri seară. Cumva totul se adună, totul se pupă în momentul de față pentru ETH pentru a avea acel run, ok? Pentru a avea acea urcare. Doar ce vă ziceam, fără bani instituționali, fără flow-urile instituționale, nu putem vedea neapărat ETH ca să susțină un raliu, ceea ce s-a întâmplat în trecut, când am văzut flow-uri că ieșeau și ETH creștea și apoi toată piața scădea. Pare că data asta e un pic diferit în ceea ce înseamnă această urcare și pare una mai sustenabilă, cu toate că multă lume din piață așteaptă ETH mai jos și din nou asta e bine. Mulți ziceau, Daniel, mai face dump, vreau să iau 1900, 1800, 1700, hai cu dump-ul, hai să vină. Bă, poate nu mai vine, pentru că deja ai niște chestii foarte, foarte bune. Sau întâi, cum am mai zis, 3000 ăla rămâne valabil, peste 3000 pentru ETH, înainte poate de o corecție un pic mai largă. 928 de persoane aici, bubuiți like-urile, deoarece discutăm și despre ETH mai în analiză mai lungă astăzi. Imediat apăsați butonul de like, deoarece cred că se pregătește ceva în ceea ce înseamnă ETH pe această vară. Pe această vară, o vară pe care mulți o consideră bearish sau nasoală sau un lateral, eu nu o consider așa, cred că va fi o vară de bubuială, cel puțin de pe ETH și lucrul arată bine. Acum vedem și Bitcoin, care Bitcoin e cumva invers, Bitcoin arată un pic bearish. Dacă te-ai uitat la Bitcoin ai zice, băi, e posibil să-l vezi sub 100.000 în perioada viitoare, să spună un bottom acolo, nu știu, 92, 94, 95, înainte să se ducă poate spre 120, 140, 150.000 pentru un BTC. BTC-ul nici el nu stă rău la adopție. În continuare sunt multe companii care cumpără Bitcoin, în continuare și alte țări vor să intre pe Bitcoin, în continuare Statele Unite vor să facă din Bitcoin acel World Reserve Asset, ceea ce este extraordinar, să facă o rezervă de Bitcoin. Despre asta a vorbit și J.D. Vance. Bun, mai departe, aprobat ETF pe staking-ul pe ETH, posibil narativă. Da, clar, noi am mai vorbit despre asta. Acum deadline-ul ci că este undeva la final de an, undeva, nu știu, octombrie-noiembrie. Asta nu înseamnă că nu se poate aproba între timp, adică ăla e deadline-ul, dar știm foarte bine că era gheri între timp, în trecut, păi ăla era deadline-ul, nu se mișca nimic până acolo. Acum nu mai e gheri, e posibil să vezi aprobarea mâine, săptămâna viitoare, peste o lună, adică nu trebuie să aștepți neapărat până în deadline-ul ăla nou pentru aprobarea staking-ului. Clar că el va veni, okay? Clar că el va veni pentru ETH, dar nu e asta singurul lucru. Dar ce celelalte ETF-uri vor avea? Voi avea ETH și de ETF și de Solana și de XRP și de altele. Diferența o va face o chestie
pe care o vedem și la Bitcoin, ceva ce face Saylor cu strategy în momentul de față. Asta va face diferența. Diferența vor face flow-urile instituționale, mai mult să zicem decât staking-ul respectiv. Staking-ul e cumva on top a ce se întâmplă în spate. Dar momentan arată bine, adică din ce văd eu arată destul de bine pentru ETH, nu vând ETH, cred că va fi mai sus, mențin targetul de 10.000, știu, sună nebunește, mențin targetul de 10.000, cred că va fi peste 10.000, adică nu cred că se va opri la 10.000 ETH și în momentul când va începe rulajul. Când va începe rulajul pe ETH și o să vrei să mai scadă și probabil nu o să scadă și o să meargă din ce în ce mai sus, din ce în ce mai sus, cum a făcut și Bitcoin. 15.000, 20.000, 25.000, 30.000, înapoi la 25.000, 35, 47, 50, 60, 80, 100. Și a încheiat povestea. Bun. Se merită să cumpăr Bitcoin acum dacă vreau să țin minim 10-15 ani, având în vedere că în bear market o să scadă și o să pot să cumpăr mai mult Bitcoin în acești bani. Nu știu neapărat dacă o să scadă. Clar că toate chestiile astea, împrumut contra Bitcoin și astea, posibil să ducă la ceva similar cu ce am văzut undeva în 2007-2008 cu piața de real estate, nu? În care se făceau chestii similare, nu? Posibil să vezi ceva de genul ăsta, dar nu înainte să vezi o bulă mult mai mare, dar abia de acum începe. Acum atunci au dat seama ce a făcut Saylor și vor să facă și ei. Îți dai seama cât de mare poate să ducă bula asta, ok? Și cât de sus poate să meargă prețul până la o corecție mai mare, aceea de bear market. Ca să-ți răspund, din punctul meu de vedere, nu te cunosc, nu știu ce risc ai, nu știu ce faci, nu ești financiar, dar cel mai bun moment ca să cumperi Bitcoin este ieri. Cel mai bun moment să începi să cumperi Bitcoin, dacă tu vrei să-l ții pe 10 ani, 15 ani și te avertizezi de acum că nu e așa cum crezi tu, că dacă îl ții pe 10, dacă tu ai ideea că îl ții pe 10-15 ani o să fie atât de ușor pentru tine să faci asta, câți am auzit? Cumpăr Bitcoin acum, eram la 3.000, 4.000, 5.000, cumpăr acum, îl țin peste 10 ani, când au urcat la 15.000, gata, l-au vândut pe tot, sau când au cumpărat la 10.000 s-a dus la 3.000, nu mai crește și îl vând acolo. Băi, e greu să zici tu că vrei să-l ții pe 10 ani, mi se pare greu. Adică eu am mai auzit povești de genul ăsta, nu zic că nu se poate, dar trebuie să ai o tărie foarte, foarte mare să poți să faci asta, adică să ții ceva pe 10 ani. Mai repede te gândești, bă, hai să intru, să îmi fac un stack de Bitcoin, să văd cât pot să acumulez și vedem noi în cât timp am nevoie să vând dacă vreau să vând, sau acum ai văzut că și JP Morgan acceptă să împrumuți versus Bitcoin ETF momentan, poți să faci asta. Nu trebuie să-ți vinzi Bitcoin-ul, poți să împrumuți versus Bitcoin-ul tău să-ți iei cash, nu? Și să ții în continuare Bitcoin-ul. Cum poți să faci și versus real estate și versus alte asset mai importante. Bitcoin devine acel lucru momentan, dar și celelalte ETF-uri. O să poți să faci asta și cu ETH și o să poți să faci asta cu orice are ETF în sfera de criptomonede. Cumva cripto devine nu numai mainstream, devine legit, devine ceva în care poți să spui încrederea, devine încredere, cripto devine încredere, de la a fi scam, Bitcoin, ETH și toate astea, devine în partea cealaltă la zona de încredere în care tu poți să iei împrumuturi versus Bitcoin, ok? Ceea ce a făcut JP Morgan acum. JP Morgan, știm foarte bine cine este CEO la JP Morgan, este Jamie Dimon, care încă din 2016-17 zicea de Bitcoin că este un scam și este CEO la JP Morgan și acum JP Morgan este nevoit pentru că clienții lor le cer asta, deoarece îl văd pe Saylor ce face. Zice, băi, vrem și noi, uite-l pe Saylor, împrumută, face, drege, urcă compania, noi ce facem? Vrem și noi. Și n-ai ce să faci. Când vine clientul la tine și vrea să zică că vrea să împrumute versus Bitcoin ETF, păi trebuie să o faci, nu? Că n-ai ce să faci, că pierzi bani și că se duc la alții mai departe. Dacă nu o faci tu, o faci altul. E destul de simplu, nu? Dar e destul de clar unde merg lucrurile. Bitcoin va deveni acel store of value de care are nevoie planeta. Nu numai asta, va deveni și un refugiu și asta vă ziceam de ceva timp, plus că am văzut în sfârșit o chestie bună pentru prima dată în istorie. Și vă ziceam, Bitcoin a devenit refugiu în momentul când bursa americană era aproape în colaps cu acele tarife. Ok? Și era și chestia aia că Bitcoin nu are tarife. Pe Bitcoin nu poți să pui tarife. Ceea ce este adevărat. Larry Fink ne-a vorbit despre asta, adică nu vă uitați la mine, bă, uitați-vă și la alții. Eu le ziceam pe asta înaintea lui Larry Fink, Aur Digital 2018, vorbeam de asta înaintea lui Larry Fink, dar el a venit și el peste. A venit și Larry Fink, bă, așa e, Aur Digital, Bitcoin poate să fie un refugiu, tokenizarea care poate să fie făcută pe ETH sau pe alte chain-uri, rămâne de văzut care vor fi câștigătoarele. Astea vin, e destul de clar, tokenizarea bursei americane, tokenizarea bonzurilor, asta vor veni inevitabil, toate astea se vor întâmpla sub nasul tău și le vei vedea
De cele mai multe ori prea târziu. Bun, bună seara, Radu Mihai, bine ai venit pe acest live. Funny, îți dau un sfat să cumperi BTC când toată piața este pe roșu. Acum o lună când era 74K, unde erai răbdare să prinzi corecția? Unde era? Eu sau cine? El? Eu eram aici și vă ziceam că este bottom-ul, dacă mai țineți minte. Eram singurul taur de pe internet. În momentul ăla eu ziceam, bă, din punctul meu de vedere, eu mențin targetul că mergem înapoi la 98.000 și am mers și mai mult de 98.000. Bitcoin a făcut un nou maxim istoric după. Când toată lumea zicea, nu, mergeți mai jos, zicea, nu luați acum criptomonede când ETH era la 1400-1500. Luați când va fi 2600, că așa e bine de luat când crește piața. Bun. Când începe analiza pe grafice, imediat mai discutăm, nu vă plac, discuțiile suntem de avea 34 de minute în acest live, el durează de obicei 3 ore, deci o să avem destul timp, suficient timp pentru a face analizele pe grafice, dar vă dau un preview, ETH arată bine, targetul de 3000 încă este în cărți mai devreme sau mai târziu, după cum arată, va atinge regiunea respectivă, Bitcoin arată un pic mai bearish, e posibil să vezi o corecție, vedem dacă cumva se decuplează un pic ETH de Bitcoin, mai ales prin ce am discutat mai devreme, toate lucrurile pozitive care vin acum pe ETH. Bun. Ia BTC oricând îți permiți, nu merită să ții fiat în loc de BTC, nu te gândi la profit în fiat, gândește, păi da, nu te gândi la profit în fiat, adică când investești și vezi că îți crește portofoliul, scade, nu, dacă ești pe termen lung, te uiți cât Bitcoin acumulezi, are dreptate cine a zis aici pe chat. Adrian, Nicolae, Daniel Dediu, bună seara, că sunteți aici, lăsați un comentariu. Băi, mai sunteți aici sau nu mai sunteți? Toată lumea de pe chat, toată lumea, mai crede cineva, lăsați un comentariu. În Bitcoin am văzut, am crezut, a crescut. În ETH a crescut și el un pic. Solana a crescut destul de mult. SUI a crescut. Alte altcoin-uri au scăzut. Cine mai crede într-un altcoin sistem? Cine mai crede că își va mai reveni ETH? Eu sunt unul dintre acele persoane. Din nou pare că nu mai e nimeni. Bun. Bună seara din Grecia, ce Darius, frumos în Grecia, frumos în Grecia. Ne era dor de tine pe live și mie de voi, Daniel Dediu, și mie de voi. Sincer am încercat să fac live din SUA, chiar am încercat. Bun, le mai exersezi, frate, nu ai zis că e bata, mai zis că putem merge și mai jos înainte să o luăm iar în sus. Bun, nu zic că am avut eu dreptate și n-am dreptate de fiecare dată, dar acum, bă, am zis că e foarte probabil acolo să fie bottom-ul. Ți arăt și tweet-uri dacă vrei. Nu e să zici că nu zic când am dreptate, că s-a mai întâmplat să n-am dreptate. S-a mai întâmplat. Bă, dar în cazul ăsta, bă, așa a fost. Adică în cazul ăsta așa a fost. În alte cazuri n-a fost așa. Adică nu sunt unul să vă zic, bă, uite cât de dreptate am avut eu. N-am avut doar dreptate, că e imposibil să ai dreptate de fiecare dată, dar în mare lucrurile au mers destul de ok. Acum mai rămâne să vedem și ETH peste zona de 3000, rămâne și TIA să meargă și ea măcar spre zona peste 10 sau peste all-time high din zona asta de aici de 2 și ceva în care rămân și asta, desigur. Bun. Bun, mai departe, acum o lună s-a pus bottom-ul în piețe. Da, zice Ionuț Neghita, când era cel mai mare hate pe live, dacă mai țineți minte. Era, cred că printre ce puteți să vă uitați, nu? Că e live-ul aici, puteți să vă uitați. Bun, la ce debit verbal ai? Se vede că ești stăpân pe situație. Ce Sebi Iași, la ce te referi? Nu înseamnă că dacă cineva are debit verbal, e și stăpân pe situație. Poate să fie o magie, poate să fie o vrăjitorie. În ceea ce mă privește pe mine, cred că da, cred că sunt destul de stăpân pe mine și mă cunosc destul de mult pe mine. Asta e destul de clar. Nu cred că din toate live-urile astea pe care le-ați văzut până acum. Și nu mă deranjează când cineva îmi dă neapărat hate. Știu de ce o fac, mai ales cei pe politică. Știu de ce o fac, doar ce sunt foarte emoțional în diferite cazuri. Nu sunt, să zicem, supărați pe ei, sunt supărat de multe ori pe cei care dau hate cu înjurături. Adică ce facem, mă? Suntem maimuți aici. Bun. E gol la 1000, da, e gol la 10 decât la 1000, dar poate și ăla să duce măcar în 40-50, ar fi o reușită. All in, no regrets, ori suntem golani, ori ne încălțăm cu mânușile, zice OG Borg aici. Dacă BTC ajunge la 130k, ETH va face lejer 10k. Depinde, nu neapărat. Poate să stea BTC, am mai vorbit despre asta, BTC poate să stea la 100.000 și BTC și ETH poate să facă all-time high, BTC poate să ducă la 140.000 și ETH să fie 3500, adică nu merg piețele mereu așa, adică nu merg mereu așa. Ați văzut, Bitcoin s-a dus la 100.000, ETH și n-a făcut all-time high, s-a dus la 4.000 și un pic și bam, a căzut înapoi la 1.300, că n-a mai putut. N-a mai putut, a mers, n-a avut narativa, n-a avut ce-i trebuia. Bitcoin a avut ce trebuia, chiar dacă dobânzile erau sus, chiar tot n-a contat. Când a avut Bitcoin narativa s-a dus, la fel și ETH. Nu va conta că vor fi dobânzile sus, că va ridica Jerome. Bă, dacă ai narativa corespunzătoare, dacă ai în spate cei care îți cumpără ETH-ul și sunt mai mulți cumpărători
cumpărător decât vânzător, e suficient să ți se ducă rachetă. Plus, la ETH, supply-ul, vreo 1 milion de ETH rămași, cred că pe exchange-uri, toți. Zici că e aceeași poveste ca Bitcoin din 2024, undeva pe acolo, 2023-2024. Zici că e aceeași poveste în momentul de față. Multă lume nu mai vrea, la fel cum nu mai vreau nici Bitcoin, multă lume crede că nu mai crește, la fel cum credeau că de Bitcoin că nu mai crește și apoi a venit surpriza deodată. Știai că a stat, a dus, a stat în jos, buf, și a venit surpriza. Nu m-ar șoca să fie similar pentru ETH, okay? Nu m-ar șoca. Mulți ar zice, păi da, Bitcoin, ETH, Bitcoin n-are inflație, ETH, să zicem, are inflație, are supply infinit. Ia ultimii 2 ani și vezi care are inflație mai mare. Întreabă ChatGPT-ul care are inflație mai mare să-ți facă o comparație, să vezi inflația. ETH în ultimii 3 ani, în fiecare an, n-are mai mult de, cred că 0,87 într-un an inflație. Deci, e bine în continuare și pe partea de inflație. Are nevoie doar de narativa respectivă și pare că în sfârșit lucrurile se pun în mișcare, roata se pune în mișcare. Toată lumea din ecosistemul ETH pare că este aliniată data asta pentru un vis comun. Visul unei nopți de vară. Exact. Bun, are Daniel feeling-ul la el, ca de fiecare dată îmi plac live-urile astea, îmi place să discut cu voi pe chat mai ales, îmi place să discutăm aici despre tot și toate, indiferent că suntem pe aceeași lungime de undă în ceea ce privește cripto, în ceea ce privește investițiile, în ceea ce privește politica sau geopolitica sau ce face Trump, ce nu face Trump. În mine o să găsiți persoana aia și o să rămân așa, persoana aia care nu o să vă spună ce vreți voi să auziți, ci ce cred eu că trebuie să auziți ca să deveniți mai buni din punct de vedere mental, din punct de vedere informațional și să nu mai fiți atacați în toate direcții, să gândiți cu creierul vostru. Asta se de la mine. Dacă nu vă place canalul ăsta și care e atitudinea mea în ceea ce privesc piețele financiare sau politica sau toate astea, pare ăsta sunt, nu mai mă schimb. Okay? Ăsta sunt, așa îmi place, coloană vertebrală până la capăt, indiferent cine mă înjură, cine nu mă înjură, eu așa cred că este bine. Așa cred eu că este bine. Nu înseamnă că trebuie să fie și binele vostru, dar eu așa cred. Îmi place o comunitate să fie foarte puternică, în primul rând mental. Că dacă pleci puternic mental, e foarte greu cineva să te manipuleze vreodată. Bun, îi lipsește un sailor la domnișoara ETH și despre asta vorbeam, pare că unul se prefigurează și o să discutăm imediat despre cine, dacă mai aveți puțin răbdare, dar v-am și zis mai devreme, Sharp Link. Dar despre Sol, care ar fi narativa? Să vedem 300 plus. Nu prea mai are narativă și asta se vede și în graficul ETH Solana, dar asta e bine. Solana, Casino, ați văzut. Când Casino urcă, nu, și performează, utility, care vine pe partea de ETH, nu prea performează, doar ce banii se duc acolo, privirea este acolo. Acum când ETH face ceva, în sfârșit se pune cap la cap și încearcă să facă lucrurile corect și coerent, atunci Solana suferă, plus că Solana și ea a rulat destul de bine. Cât poate să o țină? Pamfan își face token, ai văzut. Vin sellerii din spate care au luat Solana la $10-5, care îți fac selling pressure. Pamfan face selling pressure, care are foarte multe Solana. Deci cumva Solana, eu am mai zis, repetă greșeala, nu neapărat greșeala, că ne-a făcut foarte mulți bani, hai să nu zicem că e greșeală, ne-a făcut destui bani, n-a fost nicio greșeală, ștergeți cu buretele, dar repetă ce a făcut ETH și la negativ. A repetat ce a făcut ETH din 10 în 200 plus 300 cât a fost în regiunea respectivă, ok? Dar acum repetă ce a făcut ETH și cu ICO-urile. Același lucru a fost foarte bine pentru Ethereum când a avut ICO-urile și NFT-urile. Dar apoi de unde a venit presiunea de vânzare? Păi de la ăia care au strâns în ICO-uri ETH, în ăia care au strâns în NFT-uri ETH și aveau sute de ETH, sute de mii de ETH care au pus presiune de vânzare. Fix asta se întâmplă cu Solana acum. De asta nu mai poate, de asta nu mai mișcă. Plus că și Solana are VC-urile în spate care au cumpărat la 10, la 15 dolari atunci în gaura aia, nu? Și au blocat pe un an, 2, 3, cine știe care au fost deal-urile acolo în spate. Okay? Și astea toate duc la o neperformanță la un moment dat. Toate meme coin-urile care au acumulat Solana și toate astea vor fi selling pressure la un moment dat. Ceea ce ETH deja a trecut prin. Eu am mai zis, băi, Solana e cumva un teenager, are 15 ani, 20 de ani acolo, 12 ani sau ceva de genul ăsta și trece pe perioada asta. ETH deja a trecut, acum ETH are 30 plus, trebuie să găsească altă narativă ca să poată să ducă mai departe, adică să ducă spre trilionul ăla capitalizare pe care îl vrem cu toți. Și pare că ușor, ușor vine și povestea e acolo, a pavat-o Bitcoin cu Sailor, aia e povestea reală, nu? Reală e ca ETH să concureze cu Bitcoin, da? Ți-ai auzit bine, aia este, iar Bitcoin Maxi, dacă sunt speriați de orice din cripto, e de ETH, asta ca să știți, să nu vă mai vândă niciun Bitcoin Maxi gogoși. Că Solana, că vine, face, n-au, ăștia susțin Solana și Bitcoin Maxi susțin Solana pentru că văd pericolul care vine de la ETH. ETH care în sfârșit este
din ce în ce mai descentralizat, care în trecut nu era. Au ales lucrurile diferit, nu s-au mai dus spre zona politică, cumva au rămas neutri, un protocol neutru, ceea ce vrei să fii în mare parte. Vitalik n-a mai ales să ducă meme, coinuri, chestii, trestii, vrea ceva utility, vrea ceva real, vrea ceva palpabil, vrea ceva care să pună cărămidă peste ETH să concureze. Vrea ETH de deflationary, să nu mai ai inflație în ETH, ceea ce a reușit în ultimii 2 ani. La fel ca Bitcoin, care are inflație scăzută. Cumva acolo se duce jocul, în zona respectivă. Ce nu poate Bitcoin face este DeFi. Pe unde te duci pe la toate conferințele de Bitcoin, vezi layer 2-urile de Bitcoin. Bă, layer 2-urile de Bitcoin, atât am auzit, dar sunt foarte centralizate, știi cum e? Sunt foarte centralizate layer 2-urile de Bitcoin. Că vorbești de Lightning, că vorbești de orice, băi, sunt foarte centralizate. Nu poate să facă Bitcoin ce face ETH. Nu poate, oricât și-ar dori, nu poate. Și asta e marea grijă a Bitcoin Maxi, că cumva va fura povestea asta ETH la un moment dat. Vedem dacă se întâmplă sau nu, din punctul meu de vedere ambele vor coabita la un moment dat și vor fi foarte, foarte importante. Clar că mai le aici pe ceate, ai o Solana care a încercat, dar Solana e privită ca un casino în momentul de față, aia e. Are în spate un business, cel de la PAMFAN care e diferit de Solana, activează acolo în zona aia, dar e un business bun de casino. Businessurile cele mai bune sunt de casino, nu, și îți face profit. Ai un SUI care poate să concureze destul de bine, dar ați văzut ce s-a întâmplat și la SUI. Ăsta nou mic venit din spate, centralizat ca naiba, deoarece a oprit acele monede din hack-ul respectiv. S-a văzut că e centralizat și nu dă bine, adică nu dă bine. Poți să zici, bă, nou, face, drege, tranzacții. Mă, ok, dar s-a mai oprit chain-ul, s-a mai făcut ceva ca la Solana, a mai oprit chain-ul, la SUI, a mai oprit tranzacții, Și ETH a făcut, dar și-a învățat din poveste. Acum nu mai făcut, ai văzut, s-a făcut hackerul ăla din Coreea de Nord, a furat câteva miliarde în ETH. Vitalik n-a zis să oprim chain-ul, nu? A zis, bă, aia e, s-a făcut hack-ul, s-a făcut, mergem mai departe, suntem descentralizați. Cumva și-au învățat povestea. ETH și-a învățat mult din trecut, poate nu se vede, dar a învățat destul de mult din trecut. În continuare are probleme pe care trebuie să le rezolve la nivel de tranzacții, la nivel de UI UX, la multe chestii are probleme, dar dacă se lucrează bine și vine din spate pe turnant, ar putea din nou să ia prin plan. Okay? Bun, ce zici de XRP? XRP și el va fi aici să rămână, oricât îmi place sau nu-mi place mie, eu am mai zis, XRP va face all-time high, ceea ce a fost destul de aproape, dacă nu chiar l-a făcut all-time high. La fel, are mulți bani, are mulți investitori cu bani în spate, care vor face același lucru care a făcut Sailor. Acolo se va duce treaba. Cine face ceva similar cu Sailor pe ETH, pe XRP, pe orice altceva, ăia probabil vor fi câștigătorii care vor avea de câștigat foarte mult în perioada viitoare. Bun, nu, așa nu ne place să crească ETH, iar celelalte nu. Se poate, păi trebuie să te gândești la piață, Mihaela. Piața întotdeauna face acel lucru care face majoritatea să sufere. Ce a fost acel lucru pe cripto? Bitcoin a performat, altcoin-urile nu. Acum, unele altcoin-uri au mai performat pe aici pe acolo. Dar dacă le iei în marea lor majoritate și te uiți la dominanță, n-au performat. Asta a fost durerea în ultimii 3 ani jumate. Asta a fost durerea în piață, o durere foarte mare. Acum imaginează-ți care ar mai putea fi următoarea durere. După ce a făcut asta Bitcoin, da? După ce Bitcoin a performat 3 ani jumate, numai el aproape, da, destul de bine, și cu ceva altcoin pe aici pe acolo, Solana, SUI și încă câteva care au mai avut performanțe, BNB-ul care a stat stabil și încă câteva, ok? Acum să vezi următorul an, 2, 3, doar ETH că performează. Cum te-ai simți? Cum te-ai simți? Asta zic, cum te-ai simți în scenariul ăla în care doar ETH, vezi Bitcoin și poate și mai bine ca Bitcoin. Bitcoin să facă 120.000, 130.000 și atât. Și ETH să ducă în 10. Cum te-ai simți atunci? Asta e întrebarea, având în vedere că mulți au renunțat la ETH. Știu prieteni care au vândut ETH, mai ales pe pump-ul ăsta, știu care au ieșit de tot din ETH, știu care au mutat în Solana o groază. Adică o groază și-au mutat în Solana din ETH și nu mai au ETH, nici măcar un ETH și unii dintre ei nu mai au. La fel cum n-au avut Bitcoin în trecut, zici că se repetă la virgulă povestea, doar ce mai vorbeam și atunci, bă, nu vând Bitcoin-ul, nu mă mai interesează, nu mai îmi place, bag în altcoin-uri. Asta era când Bitcoin era la 15.000-20.000. În zona aia. Nu mai îmi place sau vând, intru în acțiuni că Bitcoin nu mai urcă. Aceeași poveste, da? Și acum pare că se repetă cu ETH. Ar fi șocant să întâmple asta? Bă, n-ar fi șocant. Acum istoria îți spune că ETH când urcă și altcoin de utility. Adică tot ce ține de utility, de la Polkadot, de la Theta, de la TIA, de la toate astea ar trebui să aibă o performanță, ok? Poate nu atât de bună ca ETH, dar o performanță. Asta spune istoria, ok? Acum mulți zic că, bă, e greu să crească acest
aceste alcuri. Nu e greu, top 100-200 nu e greu să crească. E vorba să ai o narrativă, mai ales pentru prima doamnă. Pentru prima doamnă care este ETH. Dacă ai o narrativă pentru ETH, le tragi și pe celelalte. Nu e greu să aduci capitalizare în aceste altcoin-uri, pentru că eu v-am mai explicat, mulți zic, mamă, dacă ETH are capitalizare 250 de miliarde sau când naiba are, mai are acum 200 de miliarde, îi trebuie 800 de miliarde influx ca să poată să facă 1 trilion. Nu așa merge capitalizarea, v-am mai explicat. Nu așa merge creșterea prețului de cele mai multe ori. Când n-ai supply în piață, când n-ai selleri în piață, poți să faci și cu 1 milion, poți să faci și cu 1 miliard acei 80, 100 de miliarde, 800 de miliarde cât ai nevoie. Doar ce nu mai e nimeni să-ți vândă. Și atunci prețul se duce și atunci prețul nu intră în capitalizare. Nu e destul de clar că așa se calculează. Bun. La fel și la Bitcoin a fost. Bun. Mai departe. BTC ciclu. Am votat nu. Păi da, ar trebui să votați nu. Dacă vreți să facă ETH maxim istoric anul ăsta, păi trebuie să votați nu. Hai să vedem cum arată domnișoara, vreți? Vreți să vedem domnișoara? Ia să o vedem pe domnișoara aici. 2635. De când am început live-ul și am zis de bine de ea, a început să scadă. Vezi? Vezi cum e? Vezi cum e viața? Zici de bine de ETH și începe să scadă. Pe Coinbase 2642, totuși bine. A fost undeva la 2682 aici, se poate observa. În continuare un grafic bun dacă te uiți așa. Deci dacă te uiți așa e destul de clar. Asta e zona de bottom, 1380 aici. Am avut din nou o reacumulare în range-ul ăsta, ai avut din nou urcare în 1800, ceea ce ziceam că se va întâmpla. Aici din nou eram bullish, ziceam că vom atinge peste 2000, 2300, 2400. S-a întâmplat, ce-i drept, n-a fost niciun pullback, de obicei așa face ETH, fără pullback spre regiunile astea și acum am atins regiunea asta de aici, 2400 până în 2700, targetul era foarte aproape de targetul era aici, dacă mai țineți minte, 2829, 2924. Acum, graficul ăsta arată bine, dar arată bine, e ceea ce vrei să vezi pentru continuare, spre regiunea asta de 2943.000, dar poate și spre 3500-3600 aici, deoarece ăsta e următorul target real în ceea ce privește ETH. Regiunea asta de aici din 2022, regiunea asta de aici din 2025-2024, asta ar fi real, să zicem, în ceea ce privește ETH, o urcare în regiunea asta de aici, după ce se-a ținut foarte, foarte bine range-ul ăsta de aici de 2400. Atâta timp cât ține 2400 ETH-ul, trendul este în favoarea taurilor și va rămâne în favoarea taurilor aici după această urcare. Vă ziceam, dacă ăsta corectează, ok, și se ducă înapoi spre regiunea asta de aici, va dura. De ce? Din punct de vedere psihologic, și ne întoarcem la psihologie. Cei care erau aici și stau mai jos, mare parte din piață vă ziceau pe internet, nu cumpărați că merge mai jos, să duce sub 1000. Ok, bun, n-ați cumpărat aici, poate ați cumpărat, poate n-ați cumpărat, asta rămâne de văzut, nu știu exact. Deci ați mai pe dacă ați cumpărat sau nu range-urile astea, dar mulți n-au cumpărat, deoarece așteptau mai jos sau chiar au vândut aici crezând că se duce mai jos. Ei bine, s-a întâmplat asta, a stat un pic în lateral aici, dând senzația că că e doar o urcare și merge mai jos, nu s-a întâmplat și apoi deodată a avut urcarea asta. Urcarea asta care nu e una naturală în niciun caz, ok, e făcută de market maker, cum a fost făcută și asta de market maker, că așa merge piața. Acum să că nu dă înapoi ca să-i lase pe ăștia să cumpere aici. Nu, îți ține prețul aici o perioadă pentru a te forța să cumperi fie aici. Sau dacă zici, bă, mai aștept. Că acum zic, bă, mai mulți, asta zic, mai aștept că poate se întoarce și mai cumpăr odată 1700, 1600, 1500, regiunile astea de aici. Aștepți din mai pe 10 până acum pe 4 iunie și ești doar în lateral. Tipic psihologie de piață. Ce se întâmplă de obicei este încă o mutare în sus și aici te forțează, ok? Aici îi forțează pe cei care aici n-au cumpărat, aici îi forțează să-și închidă pozițiile de short pe care le-au luat de pe aici, de prin range-urile astea, în regiunea de 2800-2900. Odată ce ajunge aici, multe poziții de short vor fi închise și trebuie să ai fuel, va fi probabil fuel pentru a sparge, spulbera regiunea asta spre regiunea asta superioară. Ok, bun. Și odată ce ajungi aici, te întrebi. Ok, cei care n-au cumpărat aici, cei care aici erau short acum fac shift long, ce se întâmplă aici de obicei? Păi aici de obicei se întoarce piața, okay? Aici de obicei multă lume ce gata, facem all time high și de cele mai multe ori se întâmplă asta. Ok, și de ce mai multe se întâmplă asta? Și atunci ai corecția, după ce ai forțat pe ăștia să cumpere aici, după ce au vrut să cumpere aici, ai forțat să cumpere aici și acum îi sperii din nou. Îi sperii din nou aici, în regiunea asta de jos, după ce iarăși au cumpărat topul, iar să simt nasol și de-abia apoi, după ce îi sperii pe ăștia și mai ții un pic aici, de-abia apoi face asta. E o posibilitate destul de bună în ceea ce privește ETH, că pe durata verii să vezi range-urile astea superioare și undeva, nu știu, august să vezi asta, ca ulterior poate spre final de an să vezi
vezi septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, să vezi cumva remontada spre all-time high. Dar cred că încă una mai vedem. Acum, eu vă ziceam că și de aici vom vedea spre final de lună o corecție, ceea ce a venit. A venit 19 mai, a venit și zona asta de aici la final de lună pe 30 mai, se poate vedea. Au venit niște corecții, Palcon un pic mai mic, dar un pic mai mult, dar ETH s-a ținut mult mai bine. S-a ținut mult mai bine aici și ți-a arătat forța pe care o are momentan. Și dacă te uiți la ETH, bine, atâta timp cât îți ține nivelul ăsta de 2400, 2410, ok, chiar și dacă îți ține 2271, ok. Hai să ne uităm un pic la nivel de EMA-uri, vedem ce se întâmplă aici. Spre deosebire de Bitcoin care a picat sub 21 EMA, ETH n-a picat sub 21 EMA, ci momentan este textbook, ai urcat peste 9.21.55 toate EMA-urile, în afară de 200, care momentan asta ne ține. Asta ne ține aici, se poate vedea 200 moving average, linia roșie frumos, v-au lipsit live-urile astea, apăsați butonul de like, zdrobiți butonul de like, bun. Dacă ne uităm aici, linia roșie care coboară din zona asta de aici, foarte, foarte frumos, rejectare aici, rejectare aici, rejectare aici. Ok, ai 3 rejectări, hai 4 chiar rejectări, cu astea două candele, astea două candele, astea două candele, cumva vine în două candele aici peste, n-a putut să închidă. E destul de clar ce vrei să vezi acum, vrei să vezi 2700 daily, peste 200 moving average și apoi te pregătești de regiunea asta de aici, dar lucrurile arată bine atâta timp cât ții 21 EMA-ul care vine momentan aici, în zona de 2570. Da, e ok și dacă pici aici, poate dacă Bitcoin pică sub 100.000 și ăsta îți vine și îți corectează un pic sub, se duce poate în 55 EMA, nu e chiar finalul aici al planetei. Nu înseamnă că se duce neapărat în regiunea de 1800 imediat. Volumele cât de cât acolo ai vrea un pic mai mult, cei drept, ai avut aici volume foarte bune în bottom, dacă recapitulăm, țineți minte, vă ziceam aici, bă, nu văd volumele, nu văd volumele, aici v-am zis, ok, văd volumele în sfârșit, avem volume în ceea ce privește ETH în zona asta de bottom, cel mai probabil aici avem bottom pentru ETH, următorul target 1800, următorul target 2000 plus și următorul target 3000 plus, ceea ce în continuare îl mențin în ceea ce privește ETH aici. Mi-a plăcut zona asta de bottom, a fost cumva o confluență foarte bună aici pe zona asta și pe daily, cumva la nivel de volume, nu prea ai mai văzut volume așa mari de sell de aici, de când din nou ai avut un bottom și reacție similară, ok? Reacție similară aici în 2024. Binișor, cine a vrut să vândă, cam a vândut aici pentru ETH, acum doar ne mai trebuie urcare peste 200 moving average și zonele superioare. RSI-ul cum arată? Ia să ne uităm. N-ai divergențe bearish prea mari, ai putea să le faci aici dacă ăsta îți face 3000, 3000 și ceva, iar RSI-ul, nu știu, se întoarce spre regiunea asta de 70, atunci ai putea vorbi de o divergență bearish în ceea ce privește RSI-ul. Stocasticul pe daily în continuare cât de cât decent și-a făcut aici o resetare și încearcă regiunile superioare, dar weekly e cel care mă interesează mai mult. Putem să vedem aici stocasticul, ai avut ceva selling pressure începând de aici din 23 mai până aici în zona asta de 1 iunie și acum pare că sellerii inclusiv pe daily sunt un pic epuizați aici. Okay? Deci daily în continuare bine. Timeframe-urile mici, timeframe-urile mici putem să vedem sus, jos, choppy, posibil încă o retestare aici. Hai să ne uităm pe timeframe-urile mici. Timeframe-urile mici un pic bearish aici. Un pic bearish deoarece mâine e joi și știm foarte bine că joi se dă la corecție. Deci joi în general se dă la corecție. Deci na, e posibil ca Bitcoin și ne uităm imediat pe el și oricum v-am zis că arată bearish și posibil să corecteze. Dacă corectează Bitcoin, posibil să vină și asta aici. Dar eu cred că va rezista în continuare, adică te va ține ciopul ăsta până când va sparge regiunea asta. Când se va întâmpla, sperăm în iunie. Sperăm să fie iunie, undeva după 15. Vedem ce se întâmplă și la șomaj vineri. Șomajul care probabil în continuare va fi ok. Vedem și inflația săptămâna viitoare. Vedem și ce Jerome e mai important pe 18. Atunci vedem ce zice în perioada aia. Apropo, Trump s-a luat din nou de Jerome. A zis că din nou Jerome este prea târziu după ce a văzut numerele de ADP, care au fost foarte slabe. Nu știu, doar la 33.000, ne uităm imediat pe danielniță.ro. Intrați pe danielniță.ro dacă n-ați făcut-o deja. Faceți cont deoarece s-au făcut multe update-uri acolo și o să vă arăt imediat. Bun. Trebuie riscat puțin, zice Alexandru Voicu. Cine? Ieși Gigi din Alexandru Voicu. Bun. Să mai cadă și dominanța. Ne uităm imediat și la dominanță, ok? Deci ETH clar se ține mai bine. Ne uităm și la ETH BTC aici, care în continuare este favorabil taurilor. Este favorabil taurilor aici, după zona asta, cam similar cu ce ai văzut în spot. De obicei, astea duc în V-shape.
De obicei aceste urcări duc în V-shape. V-shape care poate să fie 0032 sau chiar poate să fie aici în regiunea 004 pentru ETH sau poate să fie chiar aici în 008. Depinde foarte mult de narrative. Okay? Dar în general V-shape-ul măcar îți duce până în regiunea asta de aici de 004, poate chiar 005. Până aici de obicei nu, doar ce de obicei ai corecții. Okay? Bun, dacă ne uităm aici ceva volume aici în regiunile astea de bottom în ceea ce privește ETH BTC, ai atins nivelurile astea de jos, cumva ai putea avea ceva putere aici de urcare pentru ETH BTC. Singura chestie negativă că ești un pic la rezistența de la 21 EMA, dar e bine măcar că ții 9. Eu cred că va merge spre 55 EMA, 0032. Deci încă mai are potențial aici versus Bitcoin. La nivel de weekly pentru ETH, dacă ne uităm simplu la ETH aici doar pentru zona de EMA-uri ne-ar interesa un pic pe Coinbase, dacă îl găsim, putem să vedem aici că e ceva bine, deoarece ai urcat peste 9 EMA 21 și acum ține nivelul ăsta. 21 EMA vine în 2391, 9 EMA vine în 2338 și te apropii de cross. Asta vrei să vezi, vrei să vezi cross-ul, dintre linia albă și linia roz, care de obicei duce foarte bine, adică spre zonele superioare. Hai să ne uităm un pic și la weekly. Weekly-ul arată așa. Bine pe RSI. Deci dacă daily-ul e un pic problematic, nu știe, deoarece Bitcoin poate să facă pe el mâine, poate să nu facă, rămâne de văzut. ETH la weekly în continuare bine. Chiar dacă zici, bă, poate să fie maxim în scădere. Poate să fie maxim în scădere aici, adică încă mai ai, dar de obicei merge mai sus de atât, okay? Acest RSI, care arată bine aici, adică asta îmi place la RSI în ceea ce privește weekly aici, la median sau la median, că la macro ne uităm la monthly. Ne uităm și la monthly imediat cum am închis. Stocastic în zona superioară, dar poate să stea aici o perioadă, n-a atins încă zona asta să zici ok, s-a terminat neapărat acest raliu, mai ai un gap în regiunea de 99, poate un pic mai jos 98.2, mai ai un mic gap aici, ceea ce e extraordinar. La MACD nu mai zic că am identificat foarte, foarte bine schimbarea trendului pe ETH, după ce ai avut putere de vânzare foarte mare plecat din ianuarie 2025 până aici în martie 2025-31, cumva aici ai schimbat structura și poți să vezi că sellerii din ce în ce mai epuizează după ce au dat tot. Au dat tot ce aveau aici market makeri pentru a duce ETH sub zona de 2000 și au dus-o bine, chiar au dus-o sub 1500, ok? Bun, deci au dat tot. Acum, bine, în continuare, buyerii sunt în control în ceea ce privește ETH la nivel de weekly, binișor, ok? Binișor. Bun, deci recapitulare. Bine, termen scurt, un pic bearish, posibil să adresezi din nou 2586, posibil să adresezi 2503, rămâne de văzut. La nivel de weekly, targetul rămâne aici, 2843, 2916 și peste 3000, adică nivelurile astea de aici. Unde aici va fi entuziasm mare și aici probabil se va întâmpla un dump mai mare. Aici, ok? Bun. Deci asta e analiza pe care v-am propus-o momentan pentru ETH aici. Lucrurile bune, am discutat despre ele. Hai să mergem un pic pe Twitter la mine, pe Twitter pe X. Real Daniel Niță, dacă nu sunteți deja acolo, puteți să o faceți. Real Daniel Niță, mă găsiți aici, da? Am bifa, apropo, dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu de cele mai multe ori, ok? Bun, de 99% din cazuri. Bun, hai să ne uităm aici un pic, trecem și peste politică, o lăsăm la final, două naiba. Bun, dacă ne uităm aici, Ethereum MTH arată bine, mai bine ca restul pieței zilele astea. Dominanța crește și ne uităm imediat și pe dominanță. ETH BTC stabil, ne-am uitat. Asta după ce Consensus a investit 425 de milioane în SharpLink, companie care vrea să achiziționeze peste 1 miliard în ETH în perioada viitoare. Momentan n-au achiziționat, țineți cont. După modelul Stellar și Strategy, ceea ce vă ziceam că se va întâmpla, că e chestiune de timp până când o companie va veni și va vedea același play și probabil nu o să fie doar una, o să fie mai multe. Vă ziceam acum multe luni de zile că e chestiune de timp până când cineva o să vadă această mutare și să facă același lucru pe care Stellar l-a făcut cu BTC, dar de data asta cu ETH. Oare după ce am văzut dominanța BTC care crește 3 ani la rând, aducând durere în piețe, pentru că mulți sunt subinvestiți în BTC și în continuare sunt subinvestiți în BTC, acum o să vedem dominanța ETH și ETH care o să în următorii 3 ani, acum nu știu, am zis-o la nimereală, că nu știm dacă va crește 3 ani, 3 luni sau 30 de ani. Pentru că mare parte din piața a vândut și renunțat la ETH și acum sunt subinvestiți. Da, mulți trebuie să subinvestiți în ceea ce privește ETH. Nu m-ar șoca absolut deloc. Piața face mereu acel lucru care aduce durere maximă cât mai multor participanți. În tot acest timp, supply-ul ETH de pe exchange-uri este la cel mai mic nivel din istorie, iar intrările pe ETF-urile spot ETH sunt posibile de 5 zile, acum 6 la rând. BlackRock cumpărând în fiecare zi. Interesant este că intrările pentru ETF-ul BTC sunt negative în ultimele 2 zile, nu imediat. Faptul că ETH arată putere nu este
întâmplător aici de data asta. Pare un pic mai diferit de cazurile precedente în care ETH arăta bine și apoi aveam o mega corecție. În plus, faptul că ne pregătim în următoarea perioadă și pentru aprobarea staking-ului de ETH pe ETF, Spot adaugă și mai multă legitimitate și potențial pe termen lung. Dar tu ce crezi? Și putem să vedem aici Consensus care a anunțat "We are proud to announce that with the closing of the 425 million private placement led by Consensus, SharpLink will become the largest public traded ETH holder globally. SharpLink shares our vision of Ethereum as a new kind of economic infrastructure and will use the proceeds to adopt ETH as their primary treasury reserve asset." Bun, da, asta e nevoie și Consensus trebuia să miște mai de mult timp, dar le-a luat ceva net pozitiv în ceea ce privește ETH. Hai să ne uităm și la fluxurile pe ETH de ETF și văceam că asta e important, nu poate ETH să crească fără fluxurile astea. Vedem din zi în zi mai mult, incredibil, dar adevărat. În ultima, uite de aici. Deci din 23 mai aici, 23 a 5-a dacă ne uităm, numai fluxuri pozitive, ia uite. Da, chiar din 22, 43.000 de ETH, 22.000 de ETH, 15.000 de ETH, 31.000 de ETH, 34.000 de ETH, 26.000 de ETH, 30.000 de ETH, 42.000 de ETH. Mai observați ceva aici? Cei de Patreon ar trebui să știe deja, doar ce le-am făcut update ieri, dar și săptămânile trecute le-am făcut videouri separate. Bun, mai observați ceva aici? Ceva relevant. Grayscale. Bă, pare că nu mai au. Pare că văd din nou ce s-a întâmplat cu Bitcoin. Pare că nu mai au. Au luat 0, au vândut 0, aici. Pe 29 au vândut 1720 de ETH și au vândut 0, chiar au cumpărat aici. Înțelegi? Deci cumva și asta mi se pare extraordinar. Bă, Grayscale a terminat în sfârșit să vândă. Ceea ce este grozav aici în ceea ce privește ETH. Deci ETH acum, bă, ar avea toate pârgârile, mai lipsește Jerome Powell să zică oprim QT-ul și atunci se pupă toate, adică nu prea mai avea ce să ai. Cumva e ca la specială, știi? Adică nu prea mai e ce să ai. Adică nu mai e ce să ai aici în ceea ce privește ETH la știri, adică să mai aprobe staking-ul poate, nu știu, să mai vină o companie să mai cumpere 2 miliarde, ceva de genul ăsta. Dar din nou lucrurile arată bine. Hai să ne uităm pe Bitcoin aici. Mulți mă credeau nebun. Vă ziceam că la un moment dat vom vedea ușor, va trece pe sub radar flow-urile de Bitcoin negative și flow-urile de ETH pozitive. Ceea ce că pare că e acolo. Ia să ne uităm la Bitcoin aici. Bun. La Bitcoin putem să ne uităm flow-uri negative aici, flow-uri negative aici. Ieri totuși au fost flow-uri pozitive. Totuși ai avut 1, 2, 3 zile în care ETH a rulat extraordinar pe flow-uri, deosebire de Bitcoin care nu a rulat atât de bine pe flow-uri, dar a rulat în trecut. Asta știm foarte, foarte bine. Cumva e bine, deoarece vrei să vezi o tașare între cele două și o să vezi din ce în ce mai mult această tașare și sperăm să fie între Bitcoin, ETH, între ETH și celelalte criptomonede, între Bitcoin și celelalte criptomonede. Trebuie tașare și de tașare se va face între cele care au ETF-uri și cele care nu au ETF-uri. Asta e destul de clar. Bineînțeles că nu taie. Păi nu taie, dar trebuie să taie. Dacă ne uităm, să ne uităm aici la... Dacă mergem, intrați pe danielniță.ro, poate nu intrați. Hai să intrăm un pic să vedem. Bun. Hai să vedem. Deci, dacă ne uităm aici pe danielniță.ro, trebuie să faceți cont, intrați în secțiunea dashboard, de aici sus, îl vedeți destul de clar cu portocaliu. Da, apăsați pe secțiunea dashboard și aveți aici un overview extraordinar. Gen total market cap, volumele, altcoin market cap, dominanța ETH pe 24 de ore, pe 1 hour. Puteți să găsiți și favorite, adică vă puteți trece criptomonede la favorite, să le puteți găsi la favorite aici. Da, în secțiunea de jos, intrați și le găsiți la favorite, le adăugați voi. Din secțiunea de jos de la favorite și vă puteți uita la un overview foarte, foarte bun aici în ceea ce privește cripto. Aveți și acțiuni aici. Imediat facem și separat, vedem ce se întâmplă cu piața. Aveți și acțiuni, S&P-ul, Dow Jones, Nasdaq, volatilitatea, Treasury Bonds, toate într-un singur loc. Aveți sectoare aici. Poate nu vreți să vă uitați la toate bursa americană. Aveți pe sectoare, vedeți ce sectoare vă plac și dați pe fiecare sector, ok? Și vedeți ce vă place, nu? Ce vă place în fiecare secțiune. Aveți și secțiunea aici de favorite, da? Puteți apăsa pe secțiunea de favorite și vă poate duce pe favorit. Aveți calendarul. Dacă mergem la calendar aici, iau o gură de apă. Sperăm să nu bubuie laptopul. Ar fi excelent.
La calendar aveți date cheie, dacă vreți să vedeți un overview. Date cheie, da? Bun, care sunt datele cheie? Poate nu vă interesează orice dată economică. Vă interesează datele cheie, le puteți găsi aici. Care sunt datele cheie, le puteți vedea. Am avut job openings, am avut ISM Manufacturing, am avut ISM Services PMI aici, care și ăsta a venit slab. Apropo, a venit sub 50, din câte țin eu minte. Non-farm payrolls-ul care va fi pe 6, rata șomajului aici care tot pe 6, că sunt împreună piața muncii, aveți inflația cu toate astea. Dacă vreți să vă uitați individual, mergeți în calendarul economic și vă uitați pe fiecare zi și aici vi se afișează și ce s-a întâmplat în ziua precedentă. Puteți da pe impact și pe monedă, adică dacă vreți să vă uitați la USD sau nu vreți să vă uitați la altceva, nu puteți să vă uitați separat. Puteți să dați la ridicat, mediu, scăzut la nivel de impact, le puteți vedea pe toate aici, ok? Dacă putem să ne uităm, hai să ne uităm ce s-a întâmplat pe 4 aici, dacă e ceva relevant. Dacă e ceva relevant aici pe 4, ia să ne uităm, da, ISM a fost aici relevant și ADP-ul, unde e, că nu-l văd, uite la aici. ADP, Unemployment Change, 37.000 față de așteptarea pieței care era 115.000. Înseamnă că piața muncii se contractă, ok, aici, ceea ce înseamnă că la un moment dat șomajul va crește. Dar puteți găsi pe toate aici. Nu numai asta, s-a implementat și calendarul pe raportări economice, care și ăsta o să fie foarte important. Putem să vedem aici că CrowdStrike a raportat pe data de 3, a raportat de EPS 0,73, estimat era 0,66, venitul 1,10 miliarde, estimat 1,10 aici putem să vedem. Deci puteți să vedeți și raportările aici în secțiunea asta, puteți vedea săptămâna viitoare, toate, în secțiunea de calendar. Vă puteți face portofoliu aici, da? Vă puteți face portofoliu, aici o să fie adăugat și cât ești pe plus minus în valoare bani. Pe fiecare, asta va fi în perioada viitoare, probabil săptămâna asta va fi rezolvată, da? Și grafic și tot. O să fie adăugat și graficul de acțiuni, să vă puteți adăuga și acțiuni. La token găsiți aici destul de clar deblocările. Care sunt deblocările pe luna asta? Putem să vedem aici că vine o deblocare la Arbitrum de 1,91% din oferta circulantă. Totuși menționați ZK5, care 20,91% din oferta circulantă, vom vedea aici pe 17. Vedem ce se întâmplă înainte. Sperăm să vedem o urcare înainte. Mai avem Pixel care are destul de mult, în rest destul de slabe aceste deblocări pe luna asta. Puteți vedea ce dețin și investitorii mari și asta va fi updatat aici. Aveți secțiunea de consultanți, dacă vreți consultanță cu mine. Aveți secțiunea de învață unde vă puteți afla riscul vostru și vă rog să faceți asta. Aici vă puteți afla riscul și cum poate, să zicem, nu este un sfat, dar cum ar trebui să vă gândiți la investiții. Mulți dintre voi, mai ales dacă sunteți începători, poate, uite, dacă sunteți începători, faceți chestionar sau deoarece vă va ajuta și multe altele care vor fi implementate aici. Faceți compodaniță.ro, o să vă pun imediat în chat acest link și le puteți găsi acolo. Și în următoarea lună sper eu să fie și disponibil pe mobil. Disponibil pe mobil. Zic eu o lună ar trebui să fie suficient. În care să puteți primi și notificări, să vă setați notificări pe fiecare chestie în parte, dar vor fi adăugate și mai multe chestii acolo, nu doar astea, adică astea sunt așa de început. Bun, hai să facem un mic overview pe piața de cripto pe 24 de ore, DEX un pic urcă aici după ce a corectat foarte mult zilele precedente, XMR-ul corectează aici undeva 676, Virtuals sub $2, SPX-ul urcă un pic aici, ieri a corectat destul de bine, dacă țin eu bine minte. Farcoin a corectat și el corectează și azi, deoarece vine acel token de la PAMFAN care a distrus un pic aceste meme coinuri de pe Solana, la fel și WIF aici îl vedem, la fel și Trump aici îl vedem destul de slab. Solana corectează și ea pe ultimele 24 de ore undeva la 2,65. Corecție, avem și AMX-ul, OP-ul care corectează spre deosebire de ETH care se ține bine și o vedem pe verde aici, ETH-ul undeva la 0,93 pe urcare spre deosebire de Solana. O să ne uităm și la graficul Solana, n-am terminat cu ETH, ne vom uita și la graficul Solana ETH care și ăla e parte din poveste imediat. Hai să terminăm cu overview aici, ok? Lido, care stă bine, este provider de staking mai pentru săraci, dacă e să o luăm așa pentru ETH, destul de bun. QNT-ul care se ține bine 117, probabil și ăsta va performa destul de bine în zona de utility aici. Bun, hai să mergem și în top 200, vedem ce se întâmplă în top 200 imediat. WBET nu e la secțiunea portofoliu, mersi. Orice intră în Discord. Ai butonul de Discord jos, intră în secțiunea de descriere, ai Discord-ul și ai acolo în Discord secțiune specială în care poți să lași aceste chestii pe care le-ai vrea să le vezi în acest dashboard, ok? Bun.
Dacă ne uităm în top 200, putem să vedem BCN urcare 23,94, LPT undeva la 28,39 și după ce corectează destul de mult, pare că acum și-a revenit un pic undeva la $10, destul de bine. Greas aici, care e pe o lista mea extinsă, undeva la 1,96, n-a corectat suficient pentru a lua o poziție. Melania crește un pic, Popcat aici pe urcare, ASTR-ul crește și un pic, Modengo, ziceam, meme-coinurile astea un pic corectează aici de ultima oră, dacă vedem ceva, LPT-ul în continuare urcă. La nivel de total market cap, am putem să vedem o corecție de 0,5 pe total market cap, undeva la 3,31 trilioane. Volumele și ele în scădere pe corecție, ceea ce nu e rău. Nu vrei să vezi volumele în urcare pe corecție. Altfel market cap-ul poți să-l vezi aici la 903 miliarde, undeva la 0,88 pe corecție. Dominanța BTC cade, doar nu prea mult, 0,05. Vom vorbi imediat și despre ea. Dominanța ETH în urcare, ceea ce e aici o chestie pe care trebuie să o analizăm. Chiar da, dominanța ETH în urcare și probabil va continua să urce. Hai să ne uităm și la dominanța ETH, dacă tot am vorbit de ea, și mergem la acțiuni imediat după. ETHD, care în continuare arată bine și pare că va continua acest raliu pentru dominanța ETH undeva până în regiunea de 11, dar posibil chiar 13 aici. Probabil asta nu se va opri. Odată ce s-a pus bottom aici, probabil va rula mai sus. Din punctul meu de vedere, ETH în continuare va rula mai bine decât restul pieței în următoarea lună, în luna asta iunie. Vedem ce se întâmplă după luna iunie aici, ok? Vedem ce se întâmplă după luna iunie, dar în iunie probabil ETH va fura freile pieței și va sta mai bine și decât Bitcoin și de celelalte altcoinuri. Vorbim de celelalte altcoinuri, Sol ETH e un alt indicator interesant la care ar trebui să ne uităm versus ETH și arată bine. Arată bine pentru ETH, arată prost pentru Solana. Okay? Arată foarte prost pentru Solana. Acum, întrebarea e, îți vinzi aici sau nu îți vinzi Solana pentru ETH? Eu zic că ăsta e nivelul. Nivelul este 0,0545. Pierde nivelul ăsta, ăsta are o șansă să întoarcă până aici. Da, ați auzit bine. Până aici are o șansă să întoarcă, până în 0,015. Nu imediat, dar poate să facă ce a făcut ETH BTC. Adică poate să vină aici, poate să-ți facă bounce aici, poate să stea aici, dar abia apoi să-ți facă asta. Poate să dureze, adică poate să dureze toată această distribuție care se întâmplă aici pentru Solana ETH, dar putem să vedem că n-arată prea bine acest grafic, absolut deloc. Vorbim și despre monthly imediat. Absolut deloc nu arată bine acest grafic, putem să observăm aici 0,05493, ăsta e nivel critic. Ăsta e nivel critic. E la suport, ce-i drept. Vezi că mai are un pic, dar aici mă aștept la un bounce, indiferent că pică un pic sub, mă aștept la un bounce în ceea ce privește Solana ETH. Nu cred că va spulbera regional să se face direct aici imediat. Dar sunt red flag-uri. Red flag-ul ar fi să vină sub range-ul ăsta, să găsesc rezistența aici, să facă asta. Atunci da, următorul nivel este aici. Dar e destul de clar că ăsta e un pic sub presiune aici. Din nou arată bine pentru ETH. Din nou, altă chestie bună pentru ETH și aici ne uitam la graficul ăsta, bă, nu dădea înapoi deloc. Acum pare că dă. Dacă te uiți la RSI, are mult până aici, adică arată destul de bearish. Dacă te uiți la MACD, selling pressure destul de mare aici în MACD. Singurul care arată cât de cât bine este stocasticul, dar știm foarte bine că ăsta e oscilator mai de moment. Adică ăsta, dacă Solana ETH îți face un plus 3-4%, probabil va veni aici și atunci poți facă asta o perioadă. Ok? Bun. Deci pare că toate lucrurile arată bine pentru ETH și Solana dă înapoi. Și e bine, pentru că dacă Solana dă înapoi, nu pupi altcoin season sau nu pupi niciun fel de performanță de la restul pieței atâta timp cât Casino rulează, ok? Bun, ce ar mai fi aici? Total 3 și dominanța și USDT.D, dacă tot suntem aici și apoi mergem și la acțiuni imediat. 2 secunde. Imediat. Bun. Bun. Imediat mă uit să văd dacă am mai ratat ceva aici, dar nu. Bun, perfect. Total 3 în continuare arată bine la macro. Dacă te uiți aici la macro, la acest Total 3, cumva ai o acumulare mai largă decât ai avut aici, se poate vedea, dar unde ești? Dacă te uiți la zona asta, ai avut aici o reacumulare, ai urcat, ai testat spre range-ul ăsta și te-ai dus peste all-time high. Aici ai venit, ai testat spre range-ul ăsta, n-ai putut spre all-time high, totuși ești aici. Ești foarte aproape de nivelul ăsta, adică nu ești aici, în regiunea asta de jos. Total 3 în continuare arată bine la macro. În continuare un grafic puternic aici la Total 3. Total 3 care exclude ETH și BTC. Asta ca să înțeleagă. Arată în continuare destul de bine. Bun, ce ar mai fi aici de văzut? Ar mai fi ceva. Others.d poate de văzut. Un others.d. Imediat mă uit să văd dacă îl găsesc. Others.d.
others.de imediat. Nu e asta. Asta e. Bun. Others aici arată în continuare decent. Arată în continuare decent, cu o mică corecție aici în regiunea asta, ceea ce nu-mi place la Others. Pare că mai ai putea avea încă o secțiune de corecție înainte, poate să vezi mutarea, dar cred că ulterior se va întoarce aici, în regiunea asta superioare. USDT.D, ce ne arată pentru perioada viitoare USDT.D? Ne arată că va corecta sau ține nivelul ăsta și merge mai sus. USDT.D și mergem imediat și la Bitcoin. USDT.D-ul cumva ți arată că ai putea vedea ceva probleme și asta cumva să meargă în 4.97 dacă ne uităm aici, ok? În regiunea asta, după ce ți-a venit, ți-a găsit suport în 4.65, acum ai putea să vezi asta. Ceea ce duce cu gândul că BTC-ul ar putea avea probleme mâine, poimâine, după cum arată. Ia să ne uităm un pic pe BTC aici. BTC-ul care, făcusem în Patreon și pe YouTube, o puteți da join fie în Patreon fie pe YouTube la membrii. Eu zic că pe Patreon aveți mai mult de câștigat, aveți și 25% reducere în Patreon. Dacă ne uităm aici, ziceam, din regiunea asta probabil vom corecta 106, 104, 103. Eu zic că e posibil să vedem chiar 101 aici și poate chiar sub 100.000, adică ceva de genul ăsta înainte de o redresare reală. Doar ce îți face un head and shoulders aici. Singura problemă cu piața este Bitcoin în momentul de față, care arată un pic bearish, ok? Arată un pic bearish aici. Arată un pic bearish, poate să transforme și mai bearish. Dacă ne uităm la daily, vedem că ETH a ținut 21 EMA, Bitcoin n-a ținut 21 EMA și acum a urcat peste și a găsit recetare din nou EMA și acum cumva stagnează aici în regiunea asta. Ar putea veni aici înainte să se gândească din nou la zonele de peste 110.000, adică să-ți corecteze range-urile astea de aici, undeva 101, 99, 97. Hai să ne uităm un pic la RSI. RSI spre deosebire de ETH care arată bine, la Bitcoin arată bearish. Ne putem uita aici. Ține ETH piața în picioare faptul că Bitcoin este bearish? Nu știu, probabil pe prima corecție nu. Dar după probabil ETH va reveni mai repede, cel puțin asta cred, okay? Bitcoin va corecta aici după cum arată RSI-ul bearish în regiunea asta, că ne uităm și la stocastic mai are până în range-urile astea de jos, iar MACD-ul aici încă are selleri, cu toate că s-au epuizat un pic, nu suficienți la nivel de epuizare. Deci Bitcoin nu e problema momentan în ceea ce privește piața. Dacă ne uităm și la 4 ore același lucru, probabil va veni mai jos, 103, poate chiar regiunea asta de aici. Deci pe Bitcoin sunt bearish. ETH o arată mai bine, nu cred că poate să conducă piața singură aici. E posibil și ETH să găsească corecție în prima fază în regiunile astea de aici, dar cred că va face bounce mult mai repede. Okay? Odată ce Bitcoin va face bounce-ul de la 101 sau un pic sub 100.000, probabil ETH-ul va face un bounce mult mai mare pe urcarea respectivă. Cel puțin asta cred de la ETH versus Bitcoin momentan. Celelalte altcoin ne uităm imediat să vedem cum arată. La monthly, azi vedem cum a închis Bitcoin aici și ne uităm și la ETH cum a închis. Dacă vă place informația, butonul de like îl găsiți aici. O să dau refresh imediat. Numai așa putem duce live-ul ăsta în algoritm puternic, îl găsiți aici, da? Aici, bam. Buf. Bun. Aveți aici toate linkurile în descriere. Aveți 25% reducere în prima lună în Patreon. Aveți merch danielniță.ro. Apropo, avem merch nou. Imediat vă arăt. Putem să vedem aici cu More Pizza. Am avut tricoul ăsta în Vegas și mulți mă întrebau de unde să-l cumpere. Mulți de la conferință mă întrebau de unde să-l cumpere tricoul ăsta. Avem More Pizza, dar și More Data. Asta mi se pare foarte tare. Pe ăsta l-am și eu. Da? Puteți să-l găsiți aici. More Data, aveți tricou Villas, aveți și Hanorac. Ce vreți voi găsiți aici, ok? Găsiți aici pe danielniță.ro. Pe ăsta desigur o să-l port la următoarea ședință. More Data, baby, pentru că More Data. More Data, asta o să zică Jerome. Bun. Mergem mai departe. Aveți mega discount 70% la NordVPN prin linkul ăsta aici. Acțiuni pe eToro. Aveți aici eToro. Aveți desigur și XFIU, care este exchange de cripto românesc. Puteți să-l găsiți aici în descriere și sponsorul canalului. Aveți Ledger, Trezor, toate le găsiți în descriere și desigur Discord-ul aici, toate linkurile oficiale. De la Instagram, imediat mergem și pe Instagram să vă arăt cum a fost la conferință. Nu plecați, deoarece de-abia am încălzit o oră și 21 de minute, ar fi păcat. Bun, 105.000 aici pentru Bitcoin pe monthly. Monthly-ul a închis, vă ziceam că mai va fi lună bullish, ceea ce a fost. Sunt sigur că lumea o să zică Daniel Nița a avut dreptate. Apă și flotări.
Îi dăm puternic. Deci, BTC 105.000 pe monthly. Aici a închis cea mai bună lună din istorie, 102.000 aici, de fapt ia de cât a închis, imediat ne uităm sus. A închis la 104.660, deci 104.660, cea mai bună închidere din istorie. Acum, luna asta, un pic în lateral și imediat vorbim de obicei ce se întâmplă în iunie. Iunie este o lună foarte împărțită în ceea ce privește performanța Bitcoin, poate de multe ori chiar bearish un pic pentru Bitcoin. Okay? Dacă ne uităm la istorie și o să ne uităm imediat ce s-a întâmplat istoric. Deci dacă ne uităm aici la BTC pe monthly, avem aici 104.660 și acum cumva stagnează. Hai să ne uităm un pic la RSI și RSI un pic dă înapoi aici, cu ceva divergențe bearish micuțe aici pe monthly, dar nu nimic extraordinar până când se joacă această divergență. Trebuie să pici sub regiunea asta de 76.000, eu zic chiar 82, hai 82.000 pentru a juca divergența respectivă. Stocasticul în continuare stă cât de cât ok aici, dar pare un pic obosit MACD-ul, ceea ce e normal aici să fie un pic obosit având în vedere reacția pe care a avut-o până acum. A mers up only de aici, din 1 august 2023 se poate vedea. Normal să fie obosit, plus ți-a pus un MACD aici mult mai sus decât cazurile precedente, se poate vedea la nivel de linii. Destul de ok. Ok, pe Bitcoin e posibil să ai ceva volatilitate aici pe luna asta, sus-jos. Mențin în continuare că e posibil să vezi un low săptămâna asta, săptămâna viitoare în ceea ce privește Bitcoin. Poate să o spre 101, poate un pic sub 100.000, rămâne de văzut. Arată un pic că nu mai are atât de multe narrative. A trecut și conferința Bitcoin, a trecut și asta. Nu prea mai are mult, să zicem, în sfera lui de influență pentru a mai avea pampurile respective. Pentru Bitcoin mereu poate să vină ceva, măcar să stea liniștit, măcar să n-aibă corecție până în 91, măcar să n-aibă corecție sub regiunea asta de aici la 85, măcar să stea liniștit. Dacă ar avea până în 97 e ok, nu e niciun fel de problemă. ETH probabil va sta foarte bine pe corecția respectivă. Dacă se duce mai jos, atunci e o problemă. Volumele în urcare de la lună la lună, vedem luna asta probabil volumele vor fi un pic mai slabe aici în ceea ce privește Bitcoin. Vedem și ETH și apoi mergem la performanțe. ETH-ul a închis o lună foarte bună, după cum ne așteptam maiul să fie o lună bună în ceea ce privește ETH. Ceea ce s-a întâmplat. Ai avut aici 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, da? 1, 2, 3, 4, 5, da, 5 cu un doge aici care de obicei asta îți spune un bottom, de cele mai multe ori tipul ăsta de candelă îți spune un bottom de cele mai multe ori. Ai mai văzut în trecut ceva de genul ăsta? Nu prea ai mai văzut pe monthly așa ceva, adică o candelă de genul ăsta. Ai mai văzut aici, dar asta a fost diferită. A fost foarte diferită față de asta de aici în care ai avut un reversal mai mare în 2022. Hai să vedem că asta nu e un grafic excelent. Ia să ne uităm la Coinbase. Ai mai văzut undeva? Ceva similar a mai fost aici, dar nici asta n-a fost neapărat un doji, nici măcar aici n-a fost un doji. N-aș zice că ai mai văzut ceva similar la regiunea asta. Ok, bun. Am pus bottom-ul aici, am urcat monthly închis peste 2232. Bine, n-ai ce să-i ceri, adică un monthly foarte bun pe închidere aici. Se poate observa, ceea ce n-ai închis peste 2587, n-ai închis peste 2600, adică peste 921. Dar pare că luna asta ar vrea să continue urcarea, măcar spre regiunea de 3000 aici. 3000 până în 3300 să închizi toată problema asta de aici din februarie. Ceea ce Bitcoin a cam făcut, ETH n-a făcut. Până și bursa începe să facă același lucru, să-ți închide problemele de la început de an sau cu tarifele lui Trump. Ceea ce ETH încă se lasă așteptat. În care spațiu de manevră pentru regiunile astea de aici superioare. RSI-ul în niciun caz nu e în zonele superioare aici, pare că de-abia acum începe rulajul în ceea ce privește RSI-ul. Weekly-ul arată bine, cum am zis mai devreme, în ceea ce privește RSI. Are timp. Stocasticul e foarte, foarte la mijloc, n-are probleme în zonele astea de aici, iar MACD-ul, deosebire de Bitcoin, care MACD-ul e pozitiv, ăsta e negativ, plus sellerii. Sellerii ai avut aici 1, 2, 3. Aici sellerii nu mai sunt în control. Din aprilie. Ai mai avut aici mai, acum în iunie, cumva ți-a scăzut puterea de vânzare în ceea ce privește ETH. Toate drumurile duc bine aici, indiferent de ce se întâmplă pe termen scurt pe ETH, probabil mai sus, dacă ne uităm la 200 moving average aici pe daily, asta trebuie spart, eu zic că ăsta e un mare bull flag și vom vedea regiunile superioare mai devreme sau mai târziu de aici. Bun, hai să vedem dacă găsim
Bitcoin historical. Bun. Imediat să văd dacă îl găsim. Dacă nu, ne uităm în următorul live. Imediat. Imediat. Să-l găsim pentru iunie. Dacă putem. Dacă nu, ne uităm data viitoare. O să-l punem și pe ăsta în dashboard. Uite, e o idee bună. Să vedem mediana, cum se tranzacționează de obicei BTC, ca să nu mai stăm să-l căutăm de fiecare dată. Aici. Bun. Imediat. Aveți puțină răbdare, că poate e important. L-am mai văzut pe internet, că s-a postat, dar acum apare că nu-l mai găsesc. Poate revenim un pic mai târziu la el aici. Poate revenim un pic mai târziu, că nu-l găsesc. Adică care e performanța Bitcoin în luna iunie. M-am uitat pe ea, am zis împărțită și la ETH similar. Destul de împărțită aici, dar când o găsesc vă pun. Fie vă pun pe Twitter, fie o discutăm în următorul live de vineri. Hai să o discutăm vineri, la live-ul de vineri, ca să nu mai zăbovim aici, să tot căutăm data respectivă. Bun, dacă ne uităm la e-gold, nu face absolut nimic. Stă în lateral 15,8. Cumva multe altcoin-uri încearcă, este de genul ăsta, încearcă minim în urcare aici. Majoritatea încearcă ceva de genul ăsta, dar momentan la e-gold până când nu rea 22 nu poți să ai, să zicem, ceva relevant în materie de a spune că lucrurile merg bine aici pentru e-gold. Dar vedem ce crește și ce scade astăzi. Ruta asta a avut o corecție, nu știu, uite cum arată graficul, ceva s-a întâmplat cu el, asta e clar. ICX-ul, astea vechi, care a testat regiunea asta aici din 2019, pare că urcă un pic. LRC-ul, care este un Layer 2 pentru ETH, pare că are urcare. ETH BTC, care performează bine și probabil va continua performanța aici. O să mergem și la acțiuni imediat să ne uităm să vedem ce se întâmplă. Dego, pe de altă parte, nu știu ce corecție, probabil să ceva s-a întâmplat aici, dar a corectat din 2.7 până în regiunea de 1.3. Hartul corectează un pic, toate că s-a ținut bine. XMR-ul corectează și el destul de mult din regiunea asta superioară, cumva și atinge targetul din 2021 aici. Da, mai vedem curând TIA peste 4.26 peste 0.29. Ne uităm imediat. Dacă aveți super chat-uri, lăsați-le acum în secțiunea de chat. Puteți face asta. Atomul corectează un pic. Hai să ne uităm să vedem ce se întâmplă și pe acțiuni și mergem să vă arăt ce s-a întâmplat în Vega și apoi continuăm. Bun, mai departe. Mai este valabil sell in May and walk away? V-am zis de luna trecută că din punctul meu de vedere nu. Cel puțin nu pentru ETH. V-am zis de luna trecută că nu văd sell in May and go away de data asta. Bun, să ne uităm și pe piața bursieră. S&P-ul plus 0,24, Dow Jones-ul 0,06, Nasdaq cu 0,48, volatilitatea în scădere la 0,68, TLT-ul în urcare un pic, asta înseamnă că 10-year Treasury și 2-year Treasury bond în scădere, nu? Că deoarece astea sunt cumva inversate. Microsoft aici vedem la 0,34 pe urcare, Nvidia la 0,34, Amazonul urcă aici 1,15, Tesla corectează, nu știu, văzusem ceva pe vânzări, că n-au stat prea bine și de asta. Apropo, am văzut un Cybertruck în SUA, vi-l arăt imediat când mergem pe Instagram. Meta 3,11, Google aici vedem la 0,86, Netflix 1,8, Lilly Eli pe healthcare stă destul de bine, Berkshire Buffett are probleme 2 zile la rând, minus 1,2, nu știu ce se întâmplă acolo, poate că stă prea mult în cash, n-a cumpărat absolut nimic, chiar a și mai vândut Buffett, dar acum nu mai ce nimeni nimic când piața a făcut rebound. Unde este Buffett cu cash-ul lui? JP Morgan 0,57 pe corecție, Walmart 0,31, Coca-Cola în continuare stă bine al lui Buffett aici, care are ceva Coca-Cola, ExxonMobil Energia stă destul de slab aici. Având în vedere că nu știm ce se întâmplă cu războaiele astea de pe planetă, pare că n-are fundul, n-are sacul fund momentan, real estate-ul stă cât de cât binișor. Pe ultimele 7 zile cum stă bursa? Ia să ne uităm.
Dacă putem vedea. Bine, pe ultimele 7 zile, în afară de Tesla, Google, Tesla și Google aici, care au corecții minus 5,8, Tesla și Google minus 1,8 și Berkshire lui Buffett, care nu stă extraordinar. Cel mai bine stă Nvidia, VGO aici, tot partea asta stă bine. Apropo de inteligența artificială, voi ați văzut ce a scos Google acum? Cum era? VO3, asta e să mă uit imediat să vă arăt aici, să vedeți unde merge lumea. Mulți ar zice că trăim într-o matrice. Nu este, deci că n-am mai vorbit despre asta, dar imediat. Bun, unde era? Cred că VO3, asta e să mă uit eu aici. Bun, și îl găsim cred că și pe Instagram și facem un pic tranziția către Instagram imediat. VO3, Google. Da, VO3. Ați văzut Google VO3 cum arată? Wow. Bun, ia să ne uităm aici. Deci asta e generată cu AI. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, deci un interviu. Thoughts? If I'm just a prompt, mine clearly said add anxiety and a caffeine addiction. Deci ăsta credeți că este un prompt sau? Ce ziceți? Este real sau este un prompt? Și acum vine teoria în matrice, teoria fiindcă, de fapt, noi ne dăm prompturi nouă și așa ne facem realitatea. Și de fapt totul este un prompt. Și mai sunt altele, intrați pe Instagram și căutați Google VO3 și o să vedeți lucruri interesante acolo. În ceea ce privește inteligența artificială și unde am ajuns, să nu mai facem diferența între realitate și ce se întâmplă în mediul virtual. Și asta o să continue, noi am vorbit aici de peste 2-3 ani de zile despre inteligența artificială că vine din spate și va veni. Vor fi și iubite pe internet în câțiva ani de zile pe care să le comanzi. Vor fi și bărbați, vor fi și femei, vor fi orice vrei tu să comanzi, câini, purcei, orice. Poți să-i comanzi în mediul digital și poți să-i refaci cel mai probabil să-i ai lângă tine, nu? Și atunci cum va arăta interacțiunea umană în următorii 10 ani? Cum vor arăta următorii 10 ani? Cum vor arăta următorii 20 de ani? Și cum va fi privită valoarea în sfera asta în care inteligența artificială va face disrupt la absolut orice, ok? Cum va arăta e foarte greu de definit. Cum era greu de definit cum vor arăta anii 2020, când era în 2000. Era foarte greu de definit să spui, mamă, uite ce avem, vine iPhone-ul, ai un singur device, poți să-l folosești pe ăla, poți să suni prin WhatsApp, nu mai ai nevoie de cartelă de minute. Cum vor arăta următorii ani cu inteligența artificială? Va fi nebunie, asta e destul de clar. Va fi nebunie, iar interacțiunea umană o să scadă din ce în ce mai mult, oamenii o să se ducă să vorbească cu acești AI din ce în ce mai mult și o să pară din ce în ce mai umani. Cel puțin asta e o preconizare pe care o dau. O să pară din ce în ce mai umani, ok? Și atunci când te enervează iubita ta, zici, bă, nu mai mă țeca la cap atât, bam, te duci, dai două clicuri pe butoane acolo, îți vine altă iubită cum vrei tu, o faci cum vrei tu. Ați văzut noul serial, noul sezon din Black Mirror? Tare, ceva de genul ăla probabil o să fie, când o să poți să-ți controlezi emoțiile, o să poți să-i controlezi emoțiile. Bă, poate e prea emoțională, o să poți să-i scazi emoțiile, la fel și la femei, ca să nu facem discriminare. Poți să, bă, Gigel, ca acum chestia aia, cu mă bate, nu mă bate, cu aia că am pușcat-o, ați văzut că am pușcat-o pe tipa aia. Doamne ferește, în România nu credeam că se întâmplă așa ceva, credeam că este Statele Unite. Nu credeam că este România, că n-am auzit știrea respectivă, tipa care a fost împușcată, nu știu unde, în Constanța, ceva de genul ăsta, de fostul iubit, de acum nu știu câți ani de zile, atunci am pușcat-o, e incredibil, ok? Bun, deci dacă te deranjează și iubitul, poți să găsești la un click distanță alt iubit, care poți să-l faci cum vrei tu și să arate cum vrei tu și cumva să-ți vorbească cu tine, să facă ce vrei tu până la un anumit nivel, dar trebuie să și cotizezi cel mai probabil. Deci da, deci asta e făcută cu AI. Asta este făcută cu AI și mai sunt și altele făcute cu AI aici și mulți acum vin cu teoria matricei a prompturilor de fapt. Că noi de fapt suntem un prompt și ne dăm prompt singuri și de fapt trăim realitatea printr-un prompt. Știi, ceea ce nu poți să știi dacă este așa sau nu. Da, e demență, ok? Căutați dacă vreți să vă jucați. Google VO3 e nebunie curat. Bun. Sima a zis că Buffett, atât am văzut, nu știu, trebuie să mai dea cineva un comentariu ca să văd ce ai zis. Smoke Black, mai lasă un comentariu. Au, dați seama, ăia care s-au dus deja n-au prins nimic din astea. Da, așa este.
Sima a zis că Buffett nu stă în cash, ci în TLT. Păi prima dată zicea că stă în cash, acum zice că stă în TLT, i-am să lăsat și eu comentariu. Vezi că are și acțiuni. Nu e în cash total. Nu știu, ultima oară când m-am uitat era 55-60% în cash Buffett. Mai are și Coca-Cola, mai are și Apple, mai are mă Buffett. Are Buffett. Numai că n-a mai cumpărat nimic și e pe vânzare omul. Păi eu știu, dacă are trilion, nu vrea și el să vândă, ce face? Are 97 de ani pe un picior. Câți ani are Warren Buffett? Ce face cu ei? Bagă-i în Bitcoin, băi, Buffett. Warren Buffett, ia. Warren Buffett, 94 de ani. Ce are 94, deci 94 de ani are Buffett. 94 de ani. Cred că Buffett așteaptă să facă inteligență artificială ca să-și pună memoria într-un robot și să trăiască la infinit. Nu de asta zic, 94 de ani. El cu Iliescu, care e mai bătrân? Ia stai așa. Iliescu vârstă. Ia să vedem. Ion Iliescu aici, unde e, mă? 95 de ani. Deci 95 are Iliescu, încă 5 ani face centenarul. Asta zic. Foarte tare Black Mirror. Da, mereu a fost înainte. Bun. Bullish Ave. Da, ne uităm și la Ave imediat. Arată foarte bine și Ave. Dar domnul Sima știe, el e insider. Insider la Buffett? La cine? Nu zic că nu știe. Știe bine, are experiență de mulți ani de zile. Dar nu înseamnă că orice zice este așa. Și eu sunt aici câteodată să zic că poate nu e așa, știi? Adică dacă eu cred că nu e așa. Zice și lucruri bune și mai puțin bune, la fel ca mine. Zic lucruri mai bine, mai puțin bune, da. Dacă nu e, vine cineva și zice, bă, nu e așa, știi? Adică, bun. Bun. Cu metre, da, ia zic, crește ETH sau scade? Păi unde ai fost cu metre mai devreme? Am zis că urcă. Poate am zis termen scurt scade, termen median urcă. Peste 3000. Termen scurt, da, Bitcoin arată bearish. Deci e probabil să pice Bitcoin la 101.000 mâine, e posibil și ETH să corecteze din nou. Dar primul care își va reveni va fi ETH cel mai probabil. Și ulterior va atinge 3000 plus. Ban are Buffett și 3% baterie. Buffett nu mai prinde roboții. Ce nasol pentru el. Deci la categoria asta avantaj pentru noi. Da, dacă sperăm să-i prindem și noi. Eu zic că îi prindem. În 20 de ani eu zic că vor fi. Eu zic că ne putem pune memoria într-un robot în vreo 20 de ani și să trăim la infinit. Dacă prinzi următorii 20 de ani, teoria mea e că nu o să mai mori. Cum e moartea acum. Că poți să mori să te hăcuiască un hacker. Te bagi, nu știu, într-un robot de ăsta și vine un hacker și bla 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 bla, își șterge tot, șterge memoria și atunci ai murit. Dar moartea nu va mai fi privită cum e privită acum, în 20 de ani de acum încolo, cel mai probabil. Hyperliquid, da, performa bine, iar am scăpat-o. Bă, n-am mai avut, atunci, țineți minte, $10 eram pe Hyperliquid, n-am mai avut, a cumpărat aproape de toți banii ETH și am mai rămas și eu cu 10%. Zic, nu-i bag și pe ea în Hyperliquid, că nu-s de gen total. I-am luat în ETH parte din cash-ul pe care l-am mai avut atunci în bottom-ul ăla și de asta și vreau să ies acum un pic din ETH 5% dacă se duce în 2900-3000 în regiunea respectivă. La Hyperliquid n-am mai avut, dar era excelentă zona aia de $10. Bun, hai să vă arăt un pic pe Instagram acum, după ce v-am dat așa un pic din viitor, ce se va întâmpla în viitor și cum vor arăta lucrurile în viitor și cum va arăta economia și valoarea și toate astea care se vor schimba. Hai să vedem ce s-a întâmplat aici. Dacă mergeți la mine, dați-mi follow pe Instagram, așa vedeți pe unde mai merg. După cum vedeți aici, l-am văzut pe Michael Saylor, nici n-am mai stat să mai vorbesc cu el de data asta, doar ce l-am prins în Miami. Acum era foarte greu să-l prind, sincer să vă zic. Omul miliardar, l-am prins în Miami, eu ok, am și vorbit cu el 2 minute, i-am zis de România, a zis că a fost în România, vrea să cumpere real estate în România până anii 90, pe acolo cu Becali, în regiunea aia, ca să vă dau așa un preview. Dar acum l-am prins pe ăsta. L-am prins pe domnul ăsta de aici. Se poate vedea. L-am prins pe domnul ăsta. Cine știe cine este acest domn de aici. A avut un panel bun. Îmi plac panelurile în care, bă, sunt și contrarieni. Adică sunt oameni care zic, bă, cu Bitcoin ok, da, hai că sunt și lucruri negative cu Bitcoin. Și da, bă, îmi plac panelurile astea, deoarece cumva vrei să vezi și alte idei, nu? De asta îmi place să vorbesc și cu domnul Sima, cu Cristian, cu toate că nu e atât de anti-Bitcoin, chiar a început să înțeleagă foarte bine fenomenul de Bitcoin în sfera asta și el îl înțelege, asta este clar. Dar cine este? Hai să vedem. Cine este deja scrie aici, ar trebui să vedeți deja că deja scrie, este Peter
Schiff, cel care, desigur, îl mai trolăm noi pe internet când vorbește de aur. Apropo, care aurul a stat foarte, foarte bine în perioada asta, după vreo 10 ani de mers în lateral. Deci după 10 ani de mers începe meciul. Hai Ronaldo. Ce meci? Ce, azi joacă Spania, Portugalia? Cine joacă? Nici nu știu cine mai joacă. România joacă cu Austria sâmbătă, vedem ce se întâmplă acolo. Dar l-am întâlnit cu Peter Schiff, am vorbit cu el un minut, că a fugit omul. L-am prins totuși vreo un minut, zicea să-mi vând. Mi-a zis vindeți Bitcoin-ul și bagă în aur dacă vrei să faci bani pe termen lung. Și am zis nu. Și am zis nu încă. I-am zis nu încă. Poate în viitor cine știe. Dacă ajung și eu la câteva miliarde de dolari, atunci poate mă voi gândi și eu să bag în aur să iau 5% pe 5 ani. Poate până atunci. Poate până atunci, da. Deci m-am întâlnit cu domnul ăsta de aici. Bine, un minut, că atât s-a putut. Pentru că omul era pe fugă, dar l-am prins oricum la o poză. Altcineva nu prea am prins, deoarece a fost greu. J.D. Vance a zburat din locație, n-aveai cum să-l prins. Pe Sailor nici n-am încercat, sincer. Pe Cohen nici nu l-am văzut pe acolo, adică nu, era prea multă lume ca să-l văd pe Cohen, dar aș fi vrut. Poți să vezi aici că am dat la gaură cu CryptoAce la Cornhole. Dacă nu știți ce este Cornhole, vedeți. Bam. Aici puteți să vedeți. Cornhole este un joc americanesc, l-am mai jucat când am mai fost prin SUA. E, nu știu, 5-6 ore când merg prin SUA, e mișto. Puteți să-l vedeți tot aici la mine pe pagină. Vedeți ce s-a întâmplat în Las Vegas aici. Bun. A doua oară în Las Vegas, după cât timp? Dar pe astea le-ați văzut deja. Dacă nu, uitați la mine pe Instagram și le vedeți aici. Hai să mergem să vedem Las Vegas. Începem de la început. Începem cu începutul dacă se poate. Și imediat mergem și la alte analize, nu plecați. Nu plecați. Bun, ia să vedem. Așa a început. În Amsterdam, vineri seară, și acum ne pregătim de zborul de 10 ore până în Vegas. Îl avem aici gata? și pe CryptoAce. Suntem gata să-l vedem pe Sailor, suntem gata să-l vedem pe Ross Ulbricht și pe Eric Trump, J.D. Vance. Să sperăm că scăpăm cu viață, să sperăm că intrăm în Statele Unite și ne lasă. Ce ziceai? Să intrăm în Vegas? Trebuie să ne lase, că avem bani de cheltuit acolo. Exact, ne-am făcut buget. Băi, am și plecat cu bani, cei drept. Deci de-aia n-a vrut să ne lase Trump la el în țară. Pentru că dacă ne-a lăsat, vezi, am și plecat cu bani de la el din țară. Bun, deci așa a început. Din București am plecat, desigur, spre Amsterdam, unde am stat 2 zile în Amsterdam, pe urmă am plecat în Vegas. Zborul destul de ok. Vegas foarte rapid ne-au lăsat să intrăm în țară, niciun fel de problemă, ne-au scanat retina, toate retinele posibile și imposibile și am intrat. Bun, în Vegas 41 de grade a fost sâmbătă, în ultima zi aici, putem să vedem ultima zi a fost 41 de grade, foarte, foarte cald, intrai de afară de unde erau 40 de grade, intrai înăuntru la casino sau un hotel, care tot casino era, totul e un casino acolo, erau 15 grade cu aer condiționat. Deci așa ne-a ținut toată săptămâna. Bam, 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 ca și la americani. Ei mestecă și gheața, apropo, dacă nu știați. Bun, ăsta este stripul, să punem fără sunet, deoarece nu vrem să fie probleme. Ăsta este stripul, ăsta este Bellagio. Bellagio, care era fix lângă hotelul nostru, era și o opțiune să stăm în Bellagio aici, dar am zis Paris pentru că acolo era World Series-ul. Aici am stat în Paris, ei au toate chestiile astea, v-am mai zis Paris, The Venetian, toate astea. Frumos, seamănă cu Dubai cât de cât dacă e să o iei așa, la un nivel, construcții mari, interesante. Acum, prețurile mari. Prețurile mari putem să vedem aici, $9.9 în Paris, în hotelul Paris din Las Vegas, 9,75 după taxe, că la ei nu ți arată tot. După taxe undeva la 10 și un pic pentru un cappuccino, Deci ar trebui $10 pentru un cappuccino aici, destul de mult din punctul meu de vedere. În Olanda, de exemplu, găsești cu 4 euro, 3,50 euro, 4 un cappuccino, hai 4,5. Deci mult. Prețurile mari, inflația mare. Aici, bun, au păcănele și ia. De la bar, deci poți să-ți iei vii, îți iei o băutură, așa, te așezi aici și da, ia uite, ultima oră cineva a luat $15 și începi să dai la păcănea, bei ceva, peste tot e așa, în orice hotel aici în Las Vegas, deci oriunde te așezi la păcănele. Deci oriunde te așezi, inclusiv la bar, ai păcănele. Din nou, nu sunt adeptul păcănelor, dacă e să mă joc doar foarte de distracție și extrem de rar. Consider că nu poți câștiga la păcănele, adică întotdeauna casa câștigă și nu vă recomand niciodată să jucați decât poate dacă mergeți și vă distrați, de distracție. Dacă vă faceți de distracție, foarte bine. În rest, în niciun caz. Dar în Vegas, n-aveți ce să faci. N-aveți cum să scapi de ele în niciun caz. Bun. La poker am zis că am stat mai mult. CryptoAce a făcut foarte bine la poker. Mai bine decât mine.
mai bine decât mine la poker, putem să vedem aici la The Venation, foarte bine, am jucat cea mai mică miză 1-3, că ne jucam de distracție, îți dai seama și tu îți dai să jucau de distracție. Foarte mișto, o să ne întoarcem probabil în Vegas, deoarece e tare, aici dacă îți place pokerul e rai. Bun, aici a dat jackpotul lui Crypto Ace, i-am apăsat pe cănea și a dat $508 jackpot, deci am făcut banda aici, am și plecat, nu i-am băgat înapoi, asta ca să înțeleg, am băgat $20, am luat 500, bun, mergem mai departe, Bellagio Gardens, le puteți vedea aici. Bellagio Gardens, așa arată. Ce-mi place la ei, infrastructura, tată. Infrastructura e mișto. Ai strip-ul. Pe strip ai poduri. Traficul este fluidizat. Ca să tu treci pe aici, nu prea poți să treci. Ai poate o singură trecere pe tot stripul sau două. În rest ai poduri. Traficul este fluidizat. Tot orașul este așa. Este foarte, foarte bun. Mai ales că la ei sunt 40 de grade. N-ai gropi aproape în stradă. La 40 de grade căldură care e acolo în Nevada. În deșert. Deci am făcut orașul ăsta în deșert. Bă, n-ai gropi. Având în vedere că ai 40 de grade acolo. E tare. Ok? Bun, e tare. La infrastructură mi-a plăcut. Vă zic și ce mi-a plăcut acum. Infrastructura mi-a plăcut. Mi-a plăcut aer condiționat. Că ieși faci tranziția asta. Mi-a plăcut prețurile destul de mari. Trebuie să ai bani dacă mergi în Vegas, asta e destul de clar. Nu mi-a plăcut internetul și mâncarea, să știi că n-a fost de rea, depinde unde mănânci. De exemplu, dacă mănânci la burger la ei acolo în resort, e nasol, e foarte nasol. Mi-am amintesc de când lucram eu în Ohio, în Cedar Point, la fel erau burgerii, foarte proști și spunea o chestie, o felie de ceapă, o felie de cașcaval și cam atât, ok? Și acel ban și desigur dacă era carnea respectivă din burger. Atât. Aia era. Te costa 2 burgeri $50, $56. Mult. Deci acolo nu, la fast food în niciun caz n-ai vrea. Bun. USOP, World Series of Poker, aici tot în Paris, am zis că se ținea. Putem să vedem aici cineva care alergă după masă. E incredibil de mare aici. Nu știu dacă sunteți fan poker sau nu, dar World Series of Poker este ceva care se întâmplă anual. Buy-in este 10.000. Nu știu dacă merită să joci, dacă nu faci asta constant și nu ai capital suficient, odată 10.000 poți să ieși într-un turneu foarte rapid și nu cred că merit. Okay? Bun. Mergem mai departe. The Venation, ăsta este hotelul în care s-a ținut conferința, deci conferința s-a ținut aici la The Venation și după cum vedeți au Veneția lor în resort. Ăsta este în resort, nu este afară. Okay? Deci e în resort, așa era și în Paris. Ei te țin, cumva, odată ce ai intrat în resortul ăsta, să uiți de timp, că asta-ți fac cazinourile. N-au lumină, sau au lumină aici naturală să crezi că ești afară, dar de obicei n-au geamuri, n-au nimic, știi, te țin acolo. Te țin acolo ca să bagi banii să-i pierzi, nu? Ca asta vor să-ți ia cât mai mulți bani. Au gondolă, poți să mergi până The Venation până gondolă. Fun fact, când am fost eu acum 9 ani la The Venation, nu era așa. În niciun caz. Aveau o singură sală de casino, acum ai 4-5 niveluri de casino, ai gondolă, ai o altă secțiune, te pierzi. Adică ce au construit ăștia 9 ani la The Venation e incredibil. Adică incredibil. Aș vrea să văd și în România așa ceva aici. Facem Casa Poporului. Casa Poporului de ce o ținem? Hai să o facem cel mai mare complex de cazinouri, că oricum ai Superbet, șaurmerie, bancă. De ce nu facem și Casa Poporului, mă? Că oricum ce facem cu ea? Știi ce zic? Adică ce facem atât de relevant cu Casa Poporului? Hai să facem toată casino și să vină oameni din toată lumea cum vin ăștia în Las Vegas aici, nu? Bun. Mai departe, Getting Ready, Vice President Vance, aici au fost serviciile secrete, dacă vă uitați și dăm un pic înapoi. Înțeleg, erau serviciile secrete cu câini, cu asta, n-am putut să intrăm cu absolut nimic aici, în zona asta de intrare. Putem să vedem așa arăta venue, aici unde s-a ținut, waiting for J.D. Vance, please, dacă știți la ce mă refer, a avut un discurs bun. You know, one of the ways you hear this stated is that crypto is fundamentally a conservative or right-leaning technology, and artificial intelligence is fundamentally a left-leaning or a communist signal. Now, I think that overstates things a little bit in both directions, but there's a fundamental element of truth to it. Now, I haven't been involved in the day-to-day operations of a technology company in about 4 years since I entered politics for the very first time. But what I've noticed is that very smart right-wing people in tech tend to be attracted to Bitcoin and crypto, and very smart left-wing people in tech tend to be more attracted to AI. Again, that's a gross generalization, it's an overstatement, but there's an element of truth to it. But what I'd ask...
Bun, ce a zis J.D. Vance aici? A zis inteligența artificială și Bitcoin trebuie să meargă mână-mână și trebuie să fim foarte atenți la inteligența artificială, deoarece va impacta tot ce ține de Bitcoin în perioada viitoare, inteligența artificială, și speră ca Bitcoin să fie acea monedă și acel lucru care să fie în tandem cu inteligența artificială. Și mai zicea o chestie foarte bună: dacă vrei să schimbi ceva, trebuie să te implici în politică. Și a zis că oricine, de asta Bitcoin n-a avut lucruri bune până acum, deoarece politicienii din trecut au fost foarte împotrivă. Și până când nu s-au implicat anumiți oameni în sfera politică, nu s-a întâmplat nimic pentru a crește adopția, pentru a face lucruri interesante. Și zicea cât mai mulți oameni trebuie să implice în politică pentru a aduce lucrurile care vor prin plan, nu? Și aici se referea la Bitcoin. Bun Vance. Pare că discursul lui cumva îl pregătește pentru următoarea etapă, să candideze în 2028. În 2028 să candideze doar cel ăștia din 4 în 4 ani. Cred că el va candida și e peste Eric Trump, e peste Don Trump, adică dacă ar fi cineva cine ar putea, el ar putea să fie, deoarece are un discurs foarte bine articulat. Adică mie îmi place discursul lui. Bun. Și a mai tot vorbit aici, nu mai stăm, a tot vorbit și pe urmă am fost la Buffalo Wild Wings și chiar făceam o glumă: dacă vine Piedone aici, îl închide. Dacă vine Piedone aici, îl închide. Buni cartofii buni. Eu am mai mâncat la Buffalo Wild Wings, erau mult mai bune în alte zone, nu știu, aici pare că nu era ce trebuie în Las Vegas aceste aripioare de aici, de Buffalo. Nu erau ce trebuie, adică nu mi-au plăcut. Foarte necăcioase, nu mi-a plăcut. Cartofii buni, sosurile bune. Uite, asta de aici, de pe masă, 1 litru. 1 litru, ăsta cât zahăr are asta. Și pusesem pe Instagram, nu știu dacă îmi dă un pic mai încolo. Ăsta cât zahăr are asta. Vai de capul meu. Am băut, ai și free refill la ea. Adică ai una de asta și poți să mai pui încă 10 dacă vrei să bei de asta. Îți dai seama, de-aia sunt toți ăia foarte supraponderali și toate astea, deoarece bagă tot felul de chestii de astea. Ok? Nesănătoase, în niciun caz. Bun. Deci asta, da, merge să zicem încercat, dar asta e singurul lucru pe care l-am mâncat în ziua aia, atât. Uite aici pe stradă, eram în față la Paris. Cybertruck-ul lui Elon, ia uite-l, bam. În Europa n-are voie, deoarece este prea mare și nu are standardele, da, uite aici, în SUA are voie, ia uite. Opa. A trecut. Bun, aici era din nou Venue, cânta cineva live la vioară, foarte, foarte frumos. Era Nakamoto Stage aici. Ok, unde stațiune, foarte tare, foarte, foarte tare conferința asta. Foarte tare. Bun, Peter Schiff l-au huiduit aici. For this next panel, and rightly so, you should be waiting in anticipation for what's to come. I'm going to be sitting backstage taking some notes as well. Are you guys ready for this? Let's get some energy. Woo! Yeah, I love it. I love seeing all this. Woo! Okay, so this next panel is titled Two Gold Bugs on... Bun, panelul ăsta, dacă nu l-ați văzut, puteți să-l căutați pe internet. Sunt sigur că cei de la Bitcoin Magazine l-au postat deja. Între Peter Schiff și nu mai țin minte cine era. Era o tipă care era pro-Bitcoin, am uitat cum o cheamă. Asta. Tipa asta. Da, așa e, avem aur pentru că avem Bitcoin pentru că aurul are ceva care nu poate, n-are chestia, nu poți să-l muți, să zicem, destul de ușor și multe alte chestii pe care nu le are. Bun, am zis să văd Bitcoin să cumpăr Raul, să-l ascult, mergem mai departe. Ce se întâmplă la conferința Bitcoin din Las Vegas? Puteți să vedeți aici dacă dați click pe video ăsta, vedeți ce s-a întâmplat aici. Aici când am câștigat $1000, că m-a întrebat cineva dacă au dat pe cărnele ceva, au dat. Aici desigur făceam un mișto, știți foarte bine de cine, au, doctore, n-aveți cum să nu știți. Doctore, am scos Mia, ia uite aici, bam, Mia m-a trezit. Bun, deci da, am plecat cu bani din Vegas, au dat de data asta păcănelele, dar au dat pentru că nu voiam să dea, adică eu cumva mă jucam de distracție, în niciun caz fac bani la ele. Cum erau mulți de acolo, veniți să facă bani, nu vii să faci bani la păcănele în niciun caz. Bun, și putem să vedem aici același lucru. Asta a fost un restaurant bun pe care vi-l recomand dacă vă place breakfast-ul, destul de apropiat de ce găsiți și în Europa. Sugar Cane, Row Bar and Grill, foarte bun, foarte, foarte bun, ăsta recomand.
recomand pentru breakfast, dar și pentru alte lucruri. Poți să găsești lucruri diferite și față de breakfast aici la Sugarcane. Foarte bun, foarte, foarte bun. Bun, ultima zi de conferință, printre cele mai emoționante paneluri a fost al lui Ross Ulbricht. Băi, imaginați-vă, Ross Ulbricht în 2011, dacă țin minte, a fost condamnat la 3 sentințe pe viață sau 4, nici nu mai știu exact. A intrat la pârnaie în 2013 sau 2014, ceva undeva pe acolo. Ross Ulbricht este fondatorul Silk Road, primul website care a acceptat Bitcoin, sau printre primele website-uri, dacă nu primul, eu știu că e primul, care a acceptat Bitcoin la metodă de plată, un website pe dark web, adică nu puteți să-l accesezi neapărat oricine, trebuia să ai anumite lucruri prin care puteți să le accesezi, gen Tor și alte chestii, în care puteți să cumperi de la droguri la arme, okay? Pe website-ul respectiv, un website descentralizat, o primă încercare de descentralizare, să zicem, a internetului, care internetul pe care îl vedem noi e undeva la 5% din tot internetul, restul de 95% este ascuns, asta ca să știți, și eu și parte de dark web a internetului care nu e prea frumoasă, ok? Nu e prea frumoasă deloc. Dar asta e povestea lui. El a fost condamnat, cum îl chema? Pirate, mereu uit. Care era nickname-ul lui ăsta, lui Ross Ulbricht, a fost condamnat că a vrut să-l omoare pe unul, cică. A pus pe unii să-l omoare pe unul, pe care nu-i plăcea de el. Ceva de genul ăsta și l-au condamnat la 3 sentințe pe viață. Okay? Din cauza asta nu aveau probele prea multe împotriva lui. E bine, cum te-ai gândit că așa sta și povestiți de asemenea? El a stat 10 ani în pârnaie. Maică sa a fost cea care a luptat până în ultima clipă să-l scoată din pârnaie și s-a dat pe lângă sfera asta de bitcoineri și toți s-au împins în aceeași zonă ca să-l scoată pe Ross Ulbricht. Și Trump a promis asta. Imaginați-vă, fiind Ross Ulbricht și ți-a promis Trump că te scoate din închisoare dacă vine președinte și auzi că era gata să moară dacă glonțul trecea printr-o altă parte. Adică dacă glonțul trecea la 3 cm de tine, Ross Ulbricht acum era în continuare în pârnaie, 3 sentințe pe viață. E incredibilă povestea lui, de la 3 sentințe pe viață vorbind la conferința Bitcoin din Las Vegas. Deci o poveste ca asta rar găsești, iar interviul lui un foarte emoționant, vă povestește ce se întâmpla în închisoare, ce s-a întâmplat acolo, dacă mai spera sau nu în a ieși din închisoare și multe lucruri interesante pe care l-a spus. Vă invit să-l urmăriți, căutați Ross Ulbricht BTC Conf și îl găsiți pe internet. Dar cel mai emoționant panel al lui a fost, adică povestea lui este incredibilă. Noi am mai vorbit de Ross Ulbricht în trecut, dacă țineți minte, și de Silk Road și de toate astea. Incredibil. Bun, a mai fost și Nigel Farage aici din UK, care vrea să facă și asta, vrea să facă din UK o rezervă de Bitcoin în UK. Full house la Sailor. După cum se vede aici, full house. Full. Deci mergea până în spate, nu cred că se vede bine pe video ăsta, era până aici, în spate era ochi și mai era și în spate de tot. Adică dacă stai așa. Așteptăm pe Michael Saylor să vină, după cum se vede aici, full house. Full, peste tot. N-ai unde să arunci un arc. Incredibil, n-am mai văzut. Da, n-am mai văzut așa ceva. Sincer să vă zic, n-am mai văzut o conferință ca asta. Imensă, peste 30.000 de oameni au fost la conferința asta în 3 zile. Extraordinar. Bun. O să vedem pe Sailor cum a intrat aici. Ca Tony Stark a intrat, că și arată ca Tony Stark. Pirate, exact. Demență la Sailor, demență. Și povestea lui Sailor e incredibilă. Cum cumva și-a schimbat percepția despre tot și a cumva structurat viața altfel și a
Incredibil cum a putut să vadă povestea cu Bitcoin de vreme, când nu o vedea nimeni, până în 2019, dacă mai țineți minte, noi făceam live, vorbeam de Sailor și video făceam pe YouTube, aici le puteți găsi încă, vorbeam de Sailor și MicroStrategy, că vin instituționalii în sfârșit, vin companiile în sfârșit despre care noi vorbeam de prin 2018 pe canal și s-a întâmplat în 2019-2020. Le puteți găsi pe toate astea, incredibil cum a putut să vadă narativa, nu știu ce ia Sailor, dar e de pe altă planetă. Și a ținut un discurs foarte bun despre 21 de lucruri de care ai nevoie pentru a reuși. Uite, clarity, Bitcoin is capital. Aici zicea el, perfected, programmable and incorruptible. Foarte bună prezentarea lui, foarte bună și te ajută și structural, adică cum să-ți faci o companie, cum să împrumuți, cum să iei Bitcoin, cum să-l ții, cum să-l pui, cum să vorbești cu inteligența artificială, că vorbea și despre asta, că mergem aici. Uite, Bitcoin will appreciate faster than every other asset because it's engineered to outperform, zice Isel. Multe, le puteți găsi pe toate aici, dar puteți găsi și interviul lui dacă îl căutați pe YouTube, dar puteți să găsiți și la mine pe story, tot. Am filmat tot ce a zis el. Curaj, aici, bun. Cooperation, capability, bun, ce am mai zis? Composition, citizenship, adică să te muți unde îți place, că poate în unele jurisdicții spre mari taxele, poate nu te lasă guvernul să faci, multe chestii. Și zicea și de AI. Acum ai AI-ul. Acum 10 ani când era Steve Jobs să creeze el o companie de la zero, nu putea. Acum tu poți să o faci de la zero într-o săptămână dacă vrei și vorbești cu AI-ul și știi ce să-l întrebi. Ceea ce este adevărat și zicea că el dă 100 de milioane pe avocați, de exemplu. Zicea că vorbește întâi înainte să aibă, când are o problemă, întâi vorbește cu inteligența artificială să-i creeze niște pași de urmat. Și dacă cumva acei avocați nu urmează pașii aia, să duce la alții, imediat. Cumva 3-5 zile, le dă un spend de 3-5 zile ca să-i rezolve problema. Foarte bun, foarte, foarte bun pentru corporate, dar și pentru oamenii normali acest panel al lui. Foarte bun, să vedem ce mai e aici. Equity, destul de multe, trecem peste ele. Generosity și acum a încheiat aici. And $2 trillion of proof later, and after who knows how many millions of pages of wisdom have been delivered to the world, I'm able to give you this speech. But someone much greater than me, Satoshi, with none of that information, with none of that proof. Da, zicea că Satoshi n-avea informațiile pe care le-a avut Sailor și totuși a venit la concluzia asta. With none of that time, said this many years ago, the most important 12 words in the English language. It might make sense to get some in case it catches on. Bun, da. Deci Satoshi a zis că ar fi bine să ai ceva Bitcoin în caz că cumva reușește, știi? Și chiar așa a fost, a reușit. Bun Sailor, bun Sailor. Las Vegas Strip-ul văzut de sus. Ish. Aici și atât. Asta a fost la Pizza Day, unde am avut meetup cu comunitatea din Patreon, dar și cealaltă comunitate, toată comunitatea. Aici puteți să vedeți ce s-a întâmplat. O să mai facem. La ETH All Time High. O să fie nebunie. Bun, ne întoarcem la ale noastre, deci mă puteți urmări Real Daniel Niță pe Instagram, dacă n-ați făcut-o deja, și puteți vedea toate story-urile astea, deoarece sunt puse în pinned, adică sunt puse aici pe profil, când intrați, bam, le găsiți aici tot. Am și bifă, deci dacă primiți mesaje de la mine, aveți grijă să am bifa respectivă să fie exact numele ăsta, de obicei nu vă dau mesaj, deci nu vă dau mesaj, ok? Îți dați follow aici în Instagram. Bun, mergem mai departe, aici aveți butonul de like, hai să le bubuim, aveți toate linkurile în descriere și trecem la alte analize, vedem ce face ETH. ETH pică un pic aici, hai să ne uităm, deoarece probabil Bitcoin în continuare știe că se apropie ziua de joi aici și cumva corectează, este ea.
Unde este Bitcoin? Mergem și la altcoin-uri imediat, că aveți super chat-uri acum, lăsați-le. Da, Bitcoin mersese spre 148, dar pare că menține cât de cât regiunea asta, cel puțin momentan. Va veni și ziua când Satoshi va apărea digital pentru scurt timp. Satoshi vă așteaptă de mult pe voi rechinii mari, nu știu ce să zic, poate când va avea 1 trilion, nu? Când Bitcoin va fi 1 milion, Satoshi va avea 1 trilion, asta ca să știți. Când Bitcoin se va face 1 milion și probabil este chestiune de timp până când Bitcoin va ajunge la 1 milion, Satoshi va avea 1 trilion și va fi primul trilionar real văzut, că sunt și alții până Arabia Saudită, până zonele alea pe acolo. Sunt deja trilionari, dar el va fi primul, să zicem, recunoscut. Primul trilionar e posibil să fie Satoshi, care e posibil să nu mai fie în viață. Vedem și cu quantum computing, dacă cumva poate să-i spargă la un moment dat acea parolă. Vedem. Ce crezi despre Aliu a avut de acțiunile nucleare? Păi da, pentru că a atacat Ucraina, acel port seminuclear al Rusiei și cumva se specula că Rusia ar ataca în aceeași zonă sau cumva ar folosi arme nucleare. Eu am mai zis, nici Zelensky, nici Putin nu vor să oprească războiul, nu sunt sigur nici cu Donald Trump în momentul de față. Clar că europenii nu vor să oprească războiul în momentul de față. Întrebarea este unde se va duce. Deci nu vor să-l oprească, încă au arme de vândut. Încă au mult de încasat și europenii de pe urma acestui război. De asta nu vor să-l oprească momentan. SUA a încasat, probabil de asta vrea să oprească un pic. Apropo, ați văzut că o să crească procentajul din PIB în legătură cu apărarea. A zis Nicușor Dan că va fi spre 5, cu toate că în prima fază targetul este 3,5%. Totuși noi trebuie să ne concentrăm mai mult pe chestii interne în primă fază, deoarece economia noastră internă este în colaps momentan. Deficitul este foarte mare. Din nou ne-a oprit fondurile de la PNRR, de care eu avertizam că o să se întâmple. Mi ziceam lui Ciolacu pe Twitter, dacă mai țineți minte, ce face cu pensiile speciale. Mă aștept de la nou guvern care va veni acum probabil de la Nicușor Dan împreună cu ăsta, cum îl cheamă, Bolojan, că nu cred că are cu cine să facă, și cu PSD-ul și cu PNL-ul, că n-au cu cine să facă altcineva. Ok, deci tot PSD-ul, PNL-ul va rămâne la guvernare într-o formă sau alta. Oricum ți-ar plăcea, nu ți-ar plăcea, video pe care l-am făcut, că dacă câștigă Nicușor Dan sau câștigă Simion, tot PSD-ul va fi, cu PNL-ul vor guverna, ceea ce probabil se va întâmpla. Poate să mai fie și USR-ul, acum nu știu ce părere am despre USR, nu prea bună în ultima perioadă, sincer să vă zic, au niște idei ciudate. Taxele vor crește, după cum v-am avertizat. Oricine ar fi câștigat, taxele vor crește. Nicușor Dan a zis că nu va crește TVA-ul. Hai să o vedem și pe asta. Eu zic că nu poți să zici așa ceva pe post. Adică nu poți să zici așa pe post, doar ce nu ține de tine, dacă crește TVA-ul sau nu. Va fi Nicușor Dan un Băsescu 2? Eu zic că sunt șanse destul de mari să o ia pe aceeași cale. Acum sperăm ca Nicușor Dan să fie un Băsescu 2 fără Petrov. Fără Petrov. Asta sperăm să se întâmple în ceea ce privește pe Nicușor Dan. Dar ce Băsescu a făcut și lucruri bune, dar și lucruri mai puțin bune, adungând poliția asta securistă în dosarele politice, ceea ce pare că și Nicușor Dan ar vrea să aducă din nou SRI-ul în aceste dosare politice. Nu știu dacă e ok să se întâmple asta într-o țară civilizată, dar poate noi nu suntem o țară civilizată și putem scăpa de corupție numai cu ajutorul serviciilor secrete, că altfel nu putem, cum a făcut și Băsescu în mandatul lui, ok? Bun. Deci da, taxele or să crească, probabil ați văzut că acum se vehiculează creșterea pe dividende la 16%, creșterea pe profit la 19%, creșterea TVA-ului la 21%, probabil da. Eu cred că ar trebui să crească taxele astea? Nu. Creșterea taxelor arată incapacitatea guvernului de a găsi soluții de a scoate bani din chestii reale. Fix asta, sau a-și drămui banii pe care deja îi are de la cetățeni, dar cumva îi pierde sau nu știe să-i colecteze de la companiile multinaționale sau de la cetățeni, care unii dintre ei fac evaziune fiscală.
Ok, eu sunt de acord cu scăderea taxelor, dar înăsprirea legilor. Asta da, scazi taxele, dar dacă cineva face lucruri nasoale și nu-și declară toți banii, să-i dai amenzi usturătoare ca să nu mai facă. Adică dacă scazi venitul pe dividende la 5%, de exemplu, și unul încă face miș-mișuri în ceea ce privesc aceste dividende și nu și le retrage și își pune tot pe firmă, atunci să-l arzi, știi ce zic? Dar nu ți aduce bani, deoarece cu cât crește taxele, cu atât evaziunea poate să crească din ce în ce mai mult, deoarece omul nu vrea să plătească, știi, adică banii respectivi, că nu prea nici nu mai și ajunge de azi pe mâine. Unii și antreprenori, știi, de unde să mai plătească? Deci nu e o idee bună, dar asta arată incapacitatea unui guvern de a găsi soluții noi. Soluții noi care pot fi simple. De la, nu știu, prostituția, de exemplu, în România. E o chestie reală, se întâmplă. Se întâmplă, că îți place ție, că nu-ți place ție, că aia, că... se întâmplă. De ce nu legalizezi și ei bani pe ea? Drogurile, se întâmplă. Mai ales astea de mică cantitate, se întâmplă. Că îți place, că nu-ți place, se întâmplă. Ăștia din Olanda au văzut-o, au făcut-o, au luat, au taxat-o, au băgat-o, au făcut-o. Se întâmplă, fie că tu vrei, fie că tu nu vrei. Se întâmplă mai nasoale când nu e reglementat, ok? Chestia asta. Asta e una. La criptomonede poți să pui și acolo taxe, dacă e nevoie, cu toate că, acum ce taxe să mai pui, că piața este în bear market, ce să mai vină? Ce profit să mai vină acum din sfera de criptomonede? Deci poți să faci multe alte chestii pentru a aduce bani la buget, poți să scazi taxele să ne sprești amenziile. Asta poți să faci, din nou, pentru a aduce mai mulți bani la buget, deoarece omul zice, 5% pentru 5% decât să facă evaziune fiscală, mai bine plătesc, nu? Decât să vină peste mine ANAF-ul să mă complic eu cu niște chestii tresti. Companiile multinaționale pe care nu le deranjează nimeni. Poate ar trebui un pic deranjat, dar nu cred că vor fi deranjate. Asta e destul de clar, care multe dintre ele își duc profitul în altă țară. Nu lasă în România profitul respectiv, ok? Bun. Taxele pe salarii. Ce facem cu taxele pe salarii? Pensiile speciale. Păi hai să tăiem de acolo. Să începem cu tăierea pensiilor speciale, nu? Și asta am și zis, că primul lucru pe care îl aștept de la nou guvern, când va veni el, este să taie pensiile speciale. Acum nu toate, sau să pui reguli pe ele, adică reguli stricte. Nu oricine să ia pensie specială în România. Că ai făcut, nu știu, ta pensie specială. Nu, cine merită să ia pensie specială după nu știu câți ani de muncă să ia pensie specială. Nu oricine să ia pensie specială. Vă ziceam de CCR pe care voi m-ați înjurat că am zis că nu trebuia să anuleze alegerile. Țineți minte? M-ați înjurat, m-ați rugat la albia porcilor că CCR-ul, ne place CCR-ul, trebuie să fie CCR-ul instanța supremă în România, dacă zice așa să se întâmple. Păi în ce țară mai există așa ceva? În ce țară mai există așa ceva? În care ai CCR-ul instanța supremă, nu trece nimeni peste instanța supremă CCR. Băi, incredibil, care sunt judecători nepuși de populație. Păi nu i-a pus populație. Îi pun partidele politice, gen PSD-ul, gen PNL-ul, gen aia. Acum ce au făcut? Au zis, știți ceva, nu mai trebuie ăștia care sunt în politică, familiile, prietenii și toți ăștia nu mai trebuie să declare veniturile. Nu mai e nevoie, știi, adică nu mai e nevoie, știi? Adică dacă e un politician, își pune tot ce face din evaziune fiscală pe numele soției, pe numele amantei, pe numele whatever, pe aia pe care cunoaște, e ok, nu-i bagă nimeni în seamă, nu le zice nimeni nimic, e ok, nu trebuie să declare nimic, nu trebuie să declare aia de avere, declarația de avere, nu mai e nevoie. Păi ăsta-i stat, ăsta e stat și nimeni nu-i pasă. Ne pasă doar când suntem emoționali, ne place doar, uite am scris asta ne place aici, doar asta ne place pe dezbină și cucerește, nu ne place pe chestii care să ne ajute, gen tăierea pensiilor speciale, gen CCR-ul să nu mai ajute la evaziune fiscală, nu ne plac astea, nu ne place cu suveraniștii sau cu pro-europenii, pentru că asta place politicienilor și acolo vi se dă informație, ok, bun. Ia să ne uităm, ne întoarcem la piețe imediat. Bun, deci v-ați întrebat vreodată de ce oamenii din România sunt atât de agitați în legătură cu un candidat sau altul sau o ideologie sau alta, dar în legătură cu pensiile speciale, banii furați de la buget, autostrăzile lipsă, taxele neplătite ale marilor companii, nepotismul și multe altele, nu?
Este simplu. Virusul informațional este controlat ca să-ți pese doar de ce este nevoie pentru a te controla. Fie că îți pasă de ăla sau de ăla, te controlează. Pur și simplu aceste lucruri nu sunt pompate în algoritm către tine de mașinăria informațională. Nu o vezi, ok? Nu numai atât, nu există emoție creată asupra acestor lucruri. E ca și cum suntem orbiți și chiar dacă această informație ajunge la noi, cum ajunge la voi în momentul de față, ni se pare normal și ne resemnăm. Aia e, pensii speciale, lasă. Nu contează că ea n-au plătit un leu la bugetul statului. Tot să le ia. Și n-au făcut nimic. Tot să le ia. Sau ni se pare normal, dar totuși nevăzând prietenii apropiați interesați de subiect, trecem peste. Adică, dacă n-ai în sfera ta să formeze o chestie, și prietenii tăi să fie siderați că ăla, nu se întâmplă nimic. Nu se întâmplă nimic. Și dacă crezi că ăsta nu este adevărul, pare rău, dar na. Asta este țara. CCR-ul în continuare este instanța supremă. Au trecut 2 rânduri de alegeri prezidențiale și un rând de alegeri parlamentare. PSD-ul încă va fi la guvernare cu PNL-ul. Ok, după alegerile astea, asta ca să se știe, ok? Plus CCR-ul încă este instanța supremă. Că o schimbă cineva? Păi de ce să o schimbe? De ce să o schimbe, mă? De ce să o schimbe? Deci am zis că dacă primul lucru pe care l-aș vrea de la guvern, sincer, eu îi dau o șansă guvernului și lui Nicușor, eu mai Nicușor mi se pare un om bine întemeiat. Dar în spatele lui, dacă te uiți în spatele lui, la căpușele alea, nu știu dacă poate să facă ceva. Bun, unde mai era? Da, am zis că primul lucru pe care le aștept de la guvern e să fie în perioada următoare tăierea pensiilor speciale. Dacă nu, personal, eu pot să ies în stradă, să protestez. Deoarece? De ce nu? Pentru că din 2023 scriam aici, da? Scriam lui Ciolacu, desigur că nu m-a băgat în seamă, dar unde era? Uite aici, da? Inevitabil s-a întâmplat. România nu a tăiat pensiile speciale și nu a pierdut, dar riscă să piardă mulți bani din PNR. Au un nou termen undeva până în noiembrie, din câte știu eu. Dar acest termen tot a fost amânat și România a pierdut mereu valoare de fiecare dată. Și scriam aici Ciolacu, uite, vezi? Termenul pentru PNR, Planul Național de Redresare, asta era anul trecut. Aici, dacă ne uităm. Nu, în februarie anul ăsta. Trebuia soluționată reforma pensiilor speciale din România. A fost trimestrul al 2-lea 2023. Suntem în 2025 și nici acum nu a fost soluționat nimic. Apropo, AUR a votat împotrivă, ca să știți, nu? Să știți chestia. AUR a votat împotrivă. Păi de ce? Păi de ce a votat AUR împotrivă? Care este problema și de ce România riscă să piardă o parte din finanțările europene pentru finalizarea acestui plan PNR, valoare de 29,9 miliarde de euro? Am mai pierdut și pentru faptul că n-am rezolvat deficitul bugetar, care unul este destul de mare și acum e inevitabil să spună taxe, pentru că au stat cu mâinile în sân. Până acum și n-au făcut absolut nimic în legătură cu deficitul bugetar. Au mâncat, au băut pe banii noștri și noi plătim nota ca de fiecare dată. Bun. Și poate și ne place, nu? Ne place să plătim nota și ne place doar să ne intereseze că, domnule, iese ăla sau ăla. Who cares, man? Bun, Mihai Moț, bine a venit pe Patreon. Mersi de pledge. Mersi de pledge. Bun. Bun, mai departe. Pengu, ne uităm și la Pengu imediat. Bine ai revenit din Europa, mersi. Bun, am terminat aici, ne uităm acum la piață, vedem ce se mai întâmplă și cu piața bursieră și apoi mergem și la altcoinuri. Azi vedem piața bursieră, vedem ce se întâmplă aici pe piața bursieră, mai facem tranziții între subiecte ca să fie un live complet. Bun. Dacă deranjez, eu încerc să-mi spun adevărul meu, pe care eu îl cred, ok? Eu cred chestia asta și o să o spun indiferent pe cine deranjează acest lucru, deoarece cred că așa va deveni o comunitate mult mai educată, mult mai antrenată pentru a ține piept atacurilor informaționale de ambele părți în care ne aflăm în momentul de față. Atacurile informaționale care duc la controlul tău. Te controlează, numai că te controlează și prost și n-ai nici bani și îți fură și bani. Bun. Mai departe, dacă ne uităm aici la S&P, avem 5980 pentru S&P, arată un pic bearish, care din nou se pupă cu faptul că Bitcoin probabil va corecta, deoarece dacă ne uităm aici la S&P, are un gap până în 5949. Pare că mâine bursa americană va corecta.
aici, chiar că azi o să închidă probabil pe verde, ia suntem cât mai avem. Mai avem 35 de minute. Probabil va corecta spre 5958, poate chiar mai jos mâine. Dacă ne uităm aici, 1948. De multe ori ai corecție înainte de șomaj. Șomajul despre care vom discuta imediat. N-am așteptări să fie surprize prea mari. De la șomaj probabil va rămâne cât de cât ok. Poate vedem un 4,3. Rămâne de văzut la nivel de șomaj. Aici și locurile de muncă probabil și ele stabile. Vedem și Hyperliquid, ne uităm imediat. Bun. Pentru redresarea țării sunt 3 lucruri mari și aliate. Companiile de stat neproductive închise sau privatizate, digitalizarea, da. Apropo, s-a băgat Bitcoin în Poșta Română înainte ca Poșta Română să fie digitalizată. Ce ziceți despre asta? Amenzi mai mari, pensii speciale? Băi, da. Păi cam tot ce am zis până acum ar trebui făcut. Exact. Bun, deci la S&P pare un pic bearish aici la final de program, dacă ne uităm, iar candela asta nu e una grozavă aici, după urcarea asta. Probabil corecție. Ulterior cred că va face all-time high pe durata verii, după cum arată. Deci, după cum arată bine. Probabil pe durata verii all-time high, la fel ca Bitcoin, va face all-time high pe durata verii. Dacă ne uităm la Nasdaq, la fel și Nasdaq probabil va face all-time high. Poate până în FOMC va face all-time high aici, după cum arată. Arată mai bine Nasdaq-ul decât S&P-ul, dar pare că și asta ar putea găsi o corecție mâine. Depinde și ce mai zice Trump aici, ce să mai înțeleg ăștia. Bun, bun, ce mai e pe aici? NIO vedem că urcă un pic, China urcă un pic azi, Baba și NIO, probabil vin ceva știri, deoarece vorbește Trump, a vorbit și cu Putin, va vorbi și cu Xi până vineri, deci poate de asta, probabil se vor înțelege la un deal mai extins aici, chiar NIO urcase spre 3,9 în regiunea asta, la fel și Baba, care în continuare arată bine Baba aici, chiar dacă a vândut, ați văzut, cum îl cheamă, Michael Burry. Chiar că a vândut Michael Burry, Baba arată în continuare bine, probabil va merge mai sus, sau Burry a vândut pe aici, în range-urile astea de frică, probabil, nu știu, de panică, habar n-am. A vândut prin regiunile respective. Hai să ne uităm și la aur, vedem ce face. Dacă ne uităm hai la bonds în primă fază. Corecție pe bonds, cumva asta îl ajută pe Trump aici, dar... Totuși, interesant că pică bonzurile, yieldurile, nu bonzuri, yieldurile aici, deoarece bonzurile urcă, uite, TLT-ul urcă, pică yieldurile, totuși piața bursieră asta destul de ok, de obicei ai o corelație pozitivă între ele două, adică dacă astea scade și piața, dar poate astea sunt înainte și piața va corecta mâine, ceea ce face sens din multe puncte de vedere. US 30 o pică și el azi, US 2 o pică și el aici, putem să vedem și pare un pic bearish, în timp ce TLT-ul urcă. În timp ce TLT-ul urcă, ai putea avea un 87 în TLT aici. TLT-ul care clar îți spune un bottom structural macro aici mai devreme sau mai târziu, ca în regiunile astea de aici, dar poate să mai dureze până când îți face reacția respectivă, o reacție desigur venită dintr-o recesiune la un moment dat. Dar eu nu cred că vedem recesiunea până în 2027, aia mai extinsă, sau final de 2026, nu prea pare momentan în cărți. Aici, plus ați văzut că datoria SUA, de asta și Elon Musk era un pic nemulțumit, dacă ne uităm aici la Elon, care și-a terminat escapada cu Doge, ceea ce noi ziceam că ce mai probabil se va întâmpla, a avut discurs cu Donald Trump, a zis că da, nu i-a plăcut acel bill, Big Beautiful Bill de care vorbea Trump, nu i-a plăcut deoarece adaugă la datorie și într-un fel ia banii din banii cetățenilor, nu? Dacă ne uităm aici, o să vedem Elon Trump. Nu i-a plăcut și momentan este doar advisor pentru Trump, apropo. Deci iertat, nu cred că anul ăsta, am mai zis, nu în primul an, probabil în anul 2 sau spre final, dacă o să fie vreo ceartă mai extinsă între ei doi. Uite. Elon Musk criticizes Trump's One Big Beautiful Bill Act, calling it disgusting abomination. Shame on those who voted for it, you know you did wrong. Da, pentru că datoria crește. Păi eu vă ziceam, nu e niciun șoc că datoria va crește în mandatul lui Trump, indiferent ce zice el. Ca să țină toată șandramaua în picioare, trebuie să crească datoria. Și dacă crește datoria, nu e nimic diferit de cazurile precedente. La un moment dat va veni din nou tăierea de dobânzi și va veni din nou printatul de bani, deoarece e o chestie normală care ar trebui să se întâmple în acest ciclu economic. Dar e posibil ca până să dai drumul la printat de bani să ai o recesiune, că de obicei așa se întâmplă. Momentan pare că nu se va întâmpla, pare că este amânată
soft landing-ul nu știu neapărat dacă e pe masă, dar probabil va opri quantitative tightening Jerome anul ăsta de tot. Și atunci din nou stai o perioadă de un an jumate în care lucrurile dau senzația că își revin înainte să moară, înainte să ajungi în zona de recesiune. Dar clar, Elon oricum, nu știu, poate a simțit că l-au tras pe sfoară, ceea ce îți dai seama că el a venit și a zis da, facem, dregem, ducem noi datoria SUA, o redresăm, nu știu dacă a crezut asta, adică trebuie să fii slab să crezi că vei rezolva tu datoria când ăștia vor să bage cât mai mulți bani în economie ca să țină bursa americană și toată șandramaua în picioare. Să fim serioși, nimeni nu vrea să facă o reformă reală în Statele Unite care ar deranja prea multe lucruri, știi? Adică, bun. US debt, hai să ne uităm la contoarul pe US debt. Ia, să vedem cum arată aici. Contoarul pe US debt. Păi uite la aici, 37 de trilioane aproape, happy new all-time high, dacă crește ceva, crește datoria SUA pe care o vedem aici. Fiecare cetățean american are 107.835, la ei creditul este foarte important. Apropo, ce nu mai îmi place în SUA e că nu pot să-mi folosesc cărțile de credit din Europa, numai Mastercard alea pe credit, atât. Dacă ai Mastercard credit poți, dacă n-ai, nu poți. Nu merge. Nici Visa alea din Europa, nu merg alea. În majoritatea lucrurilor, mai ales în Vegas, nu-ți merg alea. Îți merg doar astea pe credit, orice sunt un pic pe credit. Ei își orice pe credit aici, de asta și economia lor este o economie de consum. Acolo se consumă foarte, foarte mult. De asta și economia încă rezistă. De asta și inflația nu e aia reală pe care o are Jerome, e altă inflație. Deci 107.000. Nu mai țin minte cât mai era în România. Cred că și România are un ceas de genul ăsta, trebuie să-l caut. Debt per taxpayer 323.000. Pe cel care plătește taxe 323.000. US Federal Spending 7 trilioane, US Federal Budget Deficit 2 trilioane aici. Totuși, deficitul la ei raportat la GDP e 122%. Nu e atât de mare pentru o economie ca SUA. Problema e când va trece de 200%, cum e Japonia. Am mai vorbit, acolo vin problemele. Nu e atât de mare deficitul, am mai vorbit de mult de datoria asta, nu e. Uite la Japonia cât are din GDP. Japan, GDP to debt ratio. Dacă ne uităm aici, 250%. Apropo, japonezii au lăsat dobânzile la același nivel. Nu știu pentru cât timp, dar vom vedea. 250%. Păi acolo e o problemă de stagflație. Dacă vrei să ieși, să intri în gură cu stagflația, acolo poți să te gândești la o stagflație în momentul când nu mai ai creștere economică și ai GDP debt ratio peste 200%. Dar bă, acolo, acum stagflația e o poveste. E doar o poveste în ceea ce privește SUA, deoarece au World Reserve Currency care este dolar. Bun, mai e ceva aici de văzut? N-aș zice cam atât în zona asta de aici. Mergem mai departe. La cripto de urmărit ne uităm imediat gras aici, Wall, Rus, Pengu și Hyperliquid. Ne uităm la ambele. Vedem la Pengu dacă aș mai putea adăuga ceva. Hai să mergem pe commodities. Un pic crude oil urcă un pic, dă așa o senzație de inflație și am făcut și o rimă aici. Dă o mică senzație de inflație, totuși ok, atâta timp când urcă peste 63-65, nu poți să zici că mare inflație ce vedem din zona petrolului. Încă ok și inflația probabil va rămâne ok, doar ce Trump a renunțat la multe tarife. Vedem aici grâu care îți încearcă un mic bottom în regiunea asta. Eu zic că posibil să meargă un pic mai jos, la fel și porumbul e posibil să vezi un pic mai jos. Aici și gazul natural care îți pune un mic top, dar în primă fază probabil va rula 394 și apoi probabil corecție. Ori în jos corectează și cam atât. Cafeaua sus jos, nimic relevant de la cafea. Bun, hai să vedem ce mai e aici relevant. Dacă ne uităm la zona de Forex, să vedem DXY-ul ce mai face. Mi-a părut bine că DXY e atât de slab. Eu venind din Olanda cu euro, a fost excelent, lucrurile n-au fost atât de scumpe pe cât au părut, deoarece am folosit euro și e mult mai bun în paritate, ceea ce este excelent.
Okay? Dacă ne uităm aici, dolarul în continuare slab, care din nou favorizează asset-urile de risc aici mai devreme sau mai târziu. Totuși, e posibil să mai ai un mic bounce aici în prima fază, înainte să vezi zonele astea de jos. 94 următorul target aici și apoi 92. Când oprește QT-ul, probabil va face dump aici. Probabil se va duce aici, în regiunile astea. Oricum vă ziceam că ăsta e topul, dacă mai țineți minte, în regiunea asta. Vă mai ziceam în acele predicții că va câștiga în România un candidat care încă nu și-a anunțat candidatura la prezidențiale, ceea ce s-a întâmplat, a fost Nicu Șordan. Bun, care oricum noi ziceam dinainte că el să anunțe că va candida. Euro-USD. Dacă ne dăm la Euro-USD 1.14, în continuare Euro-USD este predispus pentru mai sus, cel mai probabil 1.18 aici pentru Euro-USD. Și GBP-USD probabil va merge mai sus. Va merge un pic mai sus, aici spre regiunea asta de 1.37. Un live ca pe vremuri de 3 ore, îi dăm tare, mai facem unul și vineri, deci nu vă impacientați. USD și pâi în continuare destul de slăbuți. Bun, ce mai avem? Avem aurul, la care ne uităm și la el imediat, ca să facem analize complete la tot, unde sunt metalele. Uite-le aici. Bun, hai să vedem ce se întâmplă cu silver în prima fază, că urcase astăzi de aici, a urcat din 32 în 34, aici o urcare destul de fenomenală pentru silver, iar weekly-ul, asta 365 de zile, dar weekly-ul arată așa, e gata. E gata să vină înapoi aici la 43 mai devreme sau mai târziu. De privit. Dacă performează silverul, țineți cont că silverul e un fel de ETH sau un Litecoin pentru aur, ceva de genul ăsta pentru Bitcoin. Un Litecoin pentru Bitcoin sau un ETH. Cumva intri într-o regiune de risc aici, dacă îți performează asta. Ne mai uităm și la Russell, că noi ne mai uităm și la Russell pentru a vedea riscul din partea cealaltă, gen un fel acțiunile mai speculative. E important de văzut dacă ăla urcă Russell 2000, imediat ne uităm și la el. Aurul pe de altă parte în continuare nu se lasă, asta ar fi partea negativă a situației, doar ce aurul nu se lasă, îl vedem din nou în zonele superioare, hai să vedem dacă a făcut din nou un high peste regiunea asta, încă nu, atât timp când nu urcă peste un 3407, atât timp când nu ia 3435, încă poate să fie distribuție aici și ulterior să vezi range-urile astea pentru aur. Și spre asta înclin mai mult momentan. Aici pentru aur la un chop pentru aur în regiunea asta. Aici. Bun, hai să vedem Russell 2000. Bun. Russell 2000. Unde e? Unde era? De când am mai mutat la el, nici nu mai știu cum se scrie. Ia stai așa. Sigur îl aveam în... Ok, cu 2 S. E cu 2 S. Nu este... E cu 2 S Russell. Uite-l aici. Îl aveam în secțiunea de ETF-uri oricum. Bun, Russell. Da. Și ăsta pare că aseturile de risc. Nu, vezi, altă chestie care adaugă aici pentru ETH. Deoarece și Russell 2000 a avut aceeași reacție ca ETH. Zici că e graficul ETH din bottom. De aici. Destul de frumos Russell 2000, dar un pic la rezistență aici, ceea ce e normal. Totuși cred că va sparge, cred că va sparge Russell 2000 spre regiune superioare. De aici, de la începutul anului. Dar bine la macro. Russell 2000 îți face reacumulări în regiunea asta. Cred că ulterior vom vedea all-time high de la Russell 2000. Și asta poate va duce și spre acțiune speculative ceva bun, dar și spre criptomonede alternative. Poate asta îți arată că cumva politica monetară va fi mai nerestrictivă în perioada viitoare. Acum, la Jerome Powell. Jerome Powell pe 18 are conferință de presă. Nu cred că va apăsa butonul de accelerație pe un discurs super dovish acum, ce e posibil să o facă în iulie. Pentru că în iulie ar avea cumva să dea șansa pieței de a face price-in până în septembrie. Adică, dacă vine în iulie și zice ok și ceva la următoarea ședință, cel mai probabil vom tăia. Nu numai asta, probabil la următoarea ședință, chiar că nu taie în iulie. La următoarea ședință vom opri QT-ul, ok? Și următoarea ședință este septembrie, deoarece august este pauză. Este foarte probabil să vezi un Jerome Powell cât de cât calculat în această ședință, nespunând mai nimic nou, poate zicând că ok, vrem să vedem impactul a tarifelor, dar pare că Trump s-a mai liniștit. Apropo, au și avut o discuție Trump cu Jerome Powell. După ce au avut discuția aia, chiar a zis
taie Jerome azi. Deci Trump i-a zis iarăși taie că ești prea târziu. Jerome după ce au avut o discuție și a zis că da, Fed-ul se va concentra pe economie, pe date și nu va lua decizii doar așa. Asta a fost, să zicem, concluzia din discuția respectivă. Cred că e posibil Jerome Powell să vină la niște lucruri mai bune, văzând ADP-ul, văzând piața muncii că suferă, ușor, treptat și deodată, că așa se întâmplă de obicei. În iulie, poate nu taie, depinde ce se mai întâmplă cu datele economice, dar e foarte probabil să anunțe că în septembrie se va gândi foarte serios la o tăiere și încetarea QT. Ceea ce poate să dea din iulie până la final de august, cumva o perioadă, sau chiar până în septembrie la FOMC, o perioadă priced in, adică dacă ar anunța asta, înseamnă toate aseturile de risc care exploda atunci. Și ai avea un priced in până în septembrie, dar în septembrie probabil va veni dump-ul. De ce? Dacă el deja va anunța că taie, piața face priced in, taie, pică. Și atunci vom vedea dacă taie dintr-o recesiune sau taie dintr-un soft landing. Sperăm să taie dintr-un soft landing, să ai o corecție normală în septembrie, iar noiembrie-decembrie să ai un top și mai mare în ceea ce privește altcoin-urile. Ăsta e cazul pozitiv în ceea ce privește tăierile de dobândă momentan. Inflația probabil va rămâne sub control, nu o văd urcând prea tare în continuare, iar șomajul probabil va urca un pic, dar nu suficient ca Jerome Powell să taie. Okay, bun. Deci asta politică monetară. Asta pe politică monetară. Deci dacă aveți super chat-uri de analize, acum lăsați-le, deoarece mai stăm vreo 30 de minute și am plecat. Ne întoarcem la criptomonedele noastre de toate zilele. Hai să începem cu asta de urmărit. Pengu, de exemplu. Pengu aici și apoi ne uităm și la super chat-uri. Pengu, da, pare că vine aici. Interesant e dacă ține nivelul ăsta sau nu. Mă întreba cineva, care ar fi niște zone pentru Pengu? Dacă ai un risc mai high, ar fi aici, un pic sub un cent, până regiunea de 8, 5, 7, 3. Dacă nu, vrei să ne aștepți aici, undeva în 00502 sau regiunea asta 0005, 00372. E decent pentru că a dat înapoi toată mutarea asta de aici Pengu. Dacă ar fi ceva speculativ care ar putea performa pe ETH, ar fi Pengu. Ar fi Pengu, similar ceva cu Doge, similar ceva cu SHIB, ar fi acest Pengu. Am uitat în bearish, probabil aici măcar, și vedem aici. Dar e posibil să-l vezi și mai jos după cum arată. Dacă punem un Fibonacci pe Pengu, am avea 0.5, care deja l-a atins, avea 61.8, dar intrările bune la nivel de altcoin-uri ai 78.6, care vine în 0.067 și ai nivelul ăsta de aici de 0.05289. Aici, ok? Zonele astea două. Și aici poate adaug ceva în Pengu, rămâne de văzut. În momentan am doar o poziție, nu e relevantă, de asta nu e nici în portofoliu de risc, dar posibil hai să mai adaug ceva la acest Pengu. Hype a scăpat un pic, nu l-aș lua aici, nici dacă mi-ai dat bani, deoarece ți-ai atins nivelurile precedente de all-time high. Aici era destul de bun, spre 10, sub 10, după cum am vorbit, dar n-am avut lichiditate. E ok, se mai întâmplă, nu pot să am lichiditate pentru toate, dar aici era o reacție bună. Ai avut o reacție bună aici deoarece a fost balena aia în care a pariat foarte mult pe Bitcoin short, Bitcoin long și a tot schimbat. A spălat niște bani pe acolo. Îți dai seama? Ok, și au încercat ăștia să lichideze și a pus pe Hyperliquid. Hyperliquid bun în continuare, dar aici bearish. Probabil se va întoarce ulterior în 28. Probabil se întoarce în 28. 28 echivalent a 38.2, 0.5 Fibonacci vine în 24, iar 61.8 vine în 21. Din punctul meu de vedere ar fi 21.15 măcar o regiune care m-ar interesa. Asta. De aici. Până atunci nu. Până atunci nu, facă ce vrea, să ducă unde vrea. Toate că eu cred că ăsta se face peste 100 la un moment dat. Sper tot să facă asta în primă fază. Înainte să sperăm să facă asta, ca să poți să poziționezi ceva și în hype sau să mut alte criptomonede neperformate în hype. Ar fi o soluție. Gras. Și pe ăsta îl urmăresc aici pe Gras, la fel, același lucru, foarte, foarte sus. Dacă aș intra aici, cumva aș avea un risc mare pentru regiunea asta de deschidere pentru Gras, dar arată bine. L-aș vrea măcar aici, în sub 1. Măcar sub 1 l-aș vrea pe ăsta. Și ar mai fi Walrus-ul. Sui acum are probleme, deci Walrus-ul sunt bearish, pe el probabil va veni 37, sub 37 de cenți până în regiunea asta de 10, posibil o să poziționezi ceva în Walrus, în regiunea asta de aici. Astea 4 le urmăresc momentan, mai atent. Hai să ne uităm un pic la partea de cripto, imediat. EOS, rebranduire, valută, părere, da? Nu, n-am văzut. S-a rebranduit EOS-ul? EOS? EOS USD.
US s-a rebranduit unde e? Îmi pare că pe Coinbase încă e. Nu știu. N-am fost pe față dacă s-a rebranduit pe caneaua asta de US. Bun, ne întoarcem. ETHD-ul în continuare va sta bine în perioada viitoare. Va sta bine. Așteptați-vă de la ETH, la ETHD să continue urcarea aici. Hai să vedem dacă s-au dat ceva super chat-uri sau nu. Între timp, dacă vă place butonul de like, este prietenul vostru. Imediat ne uităm aici la secțiunea de super chat-uri, de dacă au fost ceva, să le luăm la rând. Mai vedem curând TIA peste 42 și 6029. Hai să ne uităm la TIA. Facem doar unul. TIA pentru că am și eu. Momentan TIA pare că nu se pregătește de urcare, ci mai repede se pregătește de o corecție înapoi spre regiunea de 1.8. Aici. Ia să ne uităm. Nu indicatorii, pe ăștia nu vreau să-i șterg. Doar drawings, aș vrea dacă se poate. Bun. Deci TIA are plecarea asta de aici, pe care încă n-a atins-o, nivelul de 1.94. În primul rând, unde mă va mai interesa TIA? Mă va interesa în regiunea asta de aici, am mai zis 1.2, 1.3, dar sub 1.8. Acum, dacă iau 1.8, 1.7, rămâne de văzut, da? Eu l-aș vrea aici, în regiunea asta, pentru a scădea prețul mediu și mai bine. Și dacă vine aici, aș face un preț mediu de 3 în ceea ce privește TIA. Momentan își caută bottom-ul de ceva timp de aici. De când a făcut topul ăsta din februarie 2024, un an și ceva în care oriunde ai fi cumpărat TIA, corecție. Oriunde ai fi cumpărat, corecție. Ai nivelul ăsta de aici, depinde ce risc vrei să-ți iei în ceea ce privește TIA și îl mai ai pe ăsta de aici. Sunt șanse în continuare să vezi mai jos aici TIA. Dacă ne uităm pe weekly RSI, dacă ne uităm un pic, îți încearcă un bottom și ulterior cred că îl vom vedea aici. E posibil să vezi un pic mai jos sub 2 în ceea ce privește bottom, să facă ceva de genul ăsta și de-abia ulterior să ai o reacție în zona pozitivă de la TIA. Care reacția aia, ca asta să schimbe trendul, la ce vrei să te uiți? Păi, te uiți la 9.21 EMA, momentan n-a făcut asta. ETH, de exemplu, a urcat peste 9.21 EMA și a ținut. Asta n-a ținut aici. Bun, momentan 21 EMA vine undeva în 3.36. Nivelul ăsta de aici pentru TIA. 3.36 imediat. Ne uităm și îl punem pe radar. Undeva aici, 3.32. Mai nivelul ăsta și el relevant, 4.2. Ok? Ca să-ți schimbe trendul trebuie să ai un reverse cum a avut ETH. De aici vrei să vezi asta. Și apoi un V-shape până în regiunile astea de aici. Până când nu vezi asta, până când nu vezi o reacție să susțină 3-ul, să-ți urce peste 9.21 EMA, nu poți să zici încă că ăsta ți-a pus bottom-ul sau ți-a schimbat trendul. Ți-a schimbat trendul ăsta descendent. Îl va schimba? Eu zic că da. Nimic nu are gaură la infinit. Vedem dacă ăsta e nivelul, gen 2, 1, 9 sau poate chiar corectează până aici. Pe mine nu mai mă interesează zona asta, ci mă interesează aici dacă vine. Aici da, voi mai adăuga, dar până atunci nu. Hai să vedem cât este din top. O analiză mai completă pe TIA. Din top, minus 90%, aici ar face minus 93%. Țineți cont că multe altcoin-uri în ciclu precedent au luat chiar minus 98% și unele și-au revenit. Un minus 98% ar fi 31 de cenți. Nu zic neapărat că asta face minus 98%. N-ar trebui. Ar trebui să oprească aici. Ar trebui să oprească în regiunea asta, minus 95%. Ai undeva pe aici, minus 94, minus 95% pentru a crea un bottom și a veni în zonele superioare imediat după. Dar pare că mai are de suferit un pic. Dacă ne uităm și la MACD-ul a avut aici un cross, pare că nu poți să-l susții momentan, ceea ce nu e extraordinar la nivel de TIA. Dar astăzi lucrurile la care mă uit pentru a zice ok, știi ceva, se întâmplă în sfârșit o schimbare de trend în ceea ce privește TIA din nivelul ăsta de aici, în care un an și ceva de zile ai avut numai corecții, de oriunde ai fi cumpărat Celestia. Inclusiv aici. Ok? Inclusiv aici. Bun, iar weekly-ul ăsta, vedem, n-a închis, da, ți-a închis cel mai prost weekly din istorie săptămâna trecută, ți-a închis la 2.21. Momentan, nu bine, pare că va veni din nou să retesteze un pic nivelul ăsta. Ce cred că se va întâmpla? Cred că asta se va întâmpla aici, în ce privește TIA. Din nou va coborî un pic mai jos 1.9 și din nou va face bounce în 2.6. Și vedem ce se întâmplă de acolo, dacă ăsta este bottom aici, în ceea ce privește TIA. În săptămâna asta, săptămâna viitoare, maxim pentru TIA. Okay? Bun, altceva. Sau Daniel, AAV ETH, te rog frumos, vezi un bullish flag, potențial target, ți-am scris pe patron, dar probabil ai omis. Scuze, Robert, dacă am omis. Ia să vedem. Bun, deci ai zis ETH și AAV. Dacă îl găsim așa, imediat. Deci AAV ETH. AAV ETH. AAV Ethereum. Ne uităm pe Binance la el.
Arată bine. Arată bine și AAVE arată bine, ne uităm imediat la AAVE. Arată bine aici AAVE, probabil AAVE va performa mai bine decât TH în perioada viitoare. Am și AAVE în portofoliu, deci nu e o problemă în portofoliu de bază. 0,15 aici. Sau puțin din portofoliu de bază, mereu oscilează AAVE între portofoliu de risc și portofoliu de bază. Dar am AAVE. Ar fi 0,15 aici pentru AAVE, cel mai probabil va testa regiunea asta, un grafic foarte bun. Un grafic foarte, foarte bun, iar AAVE USD și el bun. Și el bun. Bun, ține bine aici, 266, chiar astăzi era un pic pe verde mai devreme, probabil va merge mai sus, gen 341, poate și all-time high, asta o reacumulare bună, acumulare foarte bună aici, pare chestiune de timp până când ăsta va face all-time high. La fel și BNB-ul. La fel și BNB-ul aici, dacă ne uităm la BNB USD, dacă ne uităm la BNB, același lucru. Pare chestiune de timp până când BNB-ul va sparge nivelul ăsta și se va duce spre 1000. Deci că se va duce și mai sus. Un grafic foarte bun, similar cu AAVE aici pentru BNB. Dar durează de obicei reacumulările astea. Am și BNB, o bună parte din portofoliu și mi l-a ținut foarte, foarte bine portofoliu. Bun. Bun, mai departe. Nu știu dacă mai vedem ceva. Cam atât aici. Vedem dacă mai sunt super chat-uri. Imediat ne uităm. Eu să rebranduire Vaulta părere. N-am văzut Vaulta. Ia să vedem. Vaulta Tether. Pe cripto. Ăsta e. Vaulta când s-a rebranduit? Pe mai 2021. Nu pare asta. Nu pare ăsta. Vaulta. O fi ăsta? Ăsta o fi. Că de-abia s-a listat. Aici. Da, probabil va pica. Nu m-aș atinge. Da, e același preț cu EOS. Probabil ăsta e. Da, probabil va pica și va merge spre 40 de cenți. Poate chiar mai jos. Nu m-aș apropia de așa ceva. Ever. Bearish. Deșortat poate. Deșortat poate. O analiză pe ARB. Are șansă să urce odată cu ETH. Da. ARB-ul, da. Layer 2-urile, chiar dacă lucrează la Layer 1 momentan mai bine, Layer 2-urile au o poveste în continuare de spus la nivel de TVL și la nivel de tranzacții în ceea ce privește ETH. Volumele de capitulare sunt acolo în ceea ce privește Arbitrum. Întrebarea e dacă mai retestează odată nivelul ăsta. Eu zice să nu. Adică eu zice că probabil nu va retesta încă o dată nivelul de 0.24 aici. Și ăsta e posibil să fie un bottom. Ce vrei să vezi aici? Cum ziceam, la fel ca la TIA. Da? Dacă ăsta este bottom-ul și îl vedem aici, o dată ce reia 0.47 ți-l confirmă aici. Okay? Și poate să facă ceva de genul ăsta, îți confirmă regiunea asta și atunci ai V-shape. Se transformă în V-shape care poate să meargă până în 2, până aici, în regiunea asta superioară. Adică ceva de genul ăsta. Okay? Poate să meargă chiar și mai sus, până în regiunea de 1.7 în ceea ce privește arbitru. Dar da, mi se pare o regiune cât de cât decentă aici pentru Arbitrum, de un potențial bottom. Volumele sunt acolo, cât de cât decentă și volume de buy aici în continuare. Pare că e chestiune de timp până când ăsta va avea o reacție spre regiunea 0.76, poate chiar mai sus spre regiunea asta de aici, pe un fel de V-shape. Întrebarea e pentru multe altcoin-uri. Rally-ul probabil va veni. Întrebarea e, va face asta. Multe arată așa. Vor face asta, adică va merge $1 și apoi va face asta. Sau va face ceva de genul ăsta și apoi va face all-time high. Analizăm când vedem mutarea asta până aici. Pe Arbitrum, dar și pe restul. Care probabil va veni mutarea respectivă. Okay? Multe arată așa. Multe arată așa. Bun, ce am mai putea analiza? Ethena aici. Ethena și unul Solana. Și deja aproape 3 ore și trebuie să ieșim. Bun, avem 0.35 aici pentru Ethena. Ethena în continuare nu cred că și-a pus bottom-ul aici. Nu mă grăbesc în mai acumula Ethena. Poate sub 20. M-ar interesa. Eu cred că înainte să-și pună bottom va mai avea încă o reacție aici. Okay? Și apoi va face ceva de genul ăsta. Se va întoarce în 1 de aici. Cred că din range-ul ăsta între 19 și 11 cenți. Și va pune încă o dată bottom și apoi se va întoarce în 1. Și vedem aici dacă face același lucru. Maxim în scădere sau maxim în scădere aici. Cu minim în scădere în regiunea asta. Okay? Și are foarte mult sens să facă asta Ethena. Dar aici, dacă va veni în range-ul ăsta, probabil va intra în portofoliu de bază. Deci dacă va veni 19-11, regiunea asta de aici, buy, pentru a vinde ceva spre $1. Nu tot, dar spre regiunea asta de aici superioară, pe care cred că o va mai atinge. Okay?
această ENA, dar nu momentan. Pare că momentan nu poate să spargă 43-44. Până când nu că peste 43-44 cumva e bearish aici. Trebuie să spargă regiunea asta cu putere pentru a zice ok, ceva nu mai atinge nivelul ăsta. Se duce direct aici, în zona de 1. Și dacă se întâmplă asta e ok, vând aici ce am de vândut și e în regulă. În Ethena. Ethena poate să meargă și mai sus într-un bull, dacă vine bull pe altcoinuri, asta poate să performeze bine. Dacă vine un bull mai extins, poate să performeze 3, 4, 5 în regiune superioare, dar aici voi vinde o parte, 50%, 40%, rămâne de văzut. Cât voi vinde? Bun, deci asta și pe Ethena, ETH-ul pică deoarece am zis termen scurt bearish, probabil înapoi, deoarece Bitcoin pare bearish, probabil va corecta. Chainlink, n-am mai adăugat la Chainlink, dar aș mai vrea să mai adaug, arată bearish aici, n-a ținut mutarea asta, adică a făcut corecția asta până aici, dar pare că a picat, pare că va veni 13, 12, 4, vedem dacă poate să vină chiar până aici, până înapoi în range-ul ăsta și asta m-ar interesa, gen 10, 4, 9, 8, m-ar interesa dacă ar putea face ceva de genul ăsta. M-ar interesa foarte mult de la Chainlink. Dacă ar veni aici, aș mai adăuga aici 9,85 și aș mai adăuga apoi singura zonă în care aș mai adăuga ar fi 5,8 și 5,2 în caz că face o corecție mai mare. Dar nu cred că face o corecție atât de mare, ci cred că e posibil să vezi fie asta în ceea ce privește Chainlink de aici. Momentan pare că și ăsta va corecta măcar spre un 13, 12, 4 aici Chainlink, după ce n-a putut să spargă 18. 18-le make it or break it pentru Link la nivel de bull market, trebuie să urce peste 18 neapărat. Ca să poți să zici ok, are o șansă de bull market, are o șansă să tranzacționeze mai sus. La macro în continuare arată bine. Aici atâta timp cât ține nivelul ăsta de 8 și ceva pentru Chainlink. Momentan pare un pic bearish ca restul pieței pe termen scurt. Virtuos, ne uităm și la Virtuos. SEI nu știu dacă face mare lucru. Sunt sigur că mulți dintre voi ați vrut acum să dețineți SUI, nu SEI. SEI a rulat regiunea de 0,27 din bottom-ul ăsta de aici, de jos, a rulat regiunea asta, okay? A rulat undeva la 0,27, n-a mai putut să mai facă un comutare aici, acum pare că, dacă ne uităm la trend, pare că se va întoarce și vom vedea din nou 17 cenți și din nou probabil bounce din 17 cenți, poate un pic sub 17 cenți, posibil să vezi ceva de genul ăsta. Să facă minim în urcare aici un pic la macro, okay? Și apoi din nou regiunea superioară. E posibil să fie bottom în ceea ce privește SEI aici, dar să ți-l retesteze. Ți-a spart bine nivelul ăsta de trend descendent, acum e posibil să retesteze un pic nivelul ăsta cu minim în urcare și apoi vedem dacă poate să spargă 27. La nivel de a te gândi la un mini bull, trebuie să spargă 27 și atunci ai target aici, la fel ca celelalte, arată același lucru, undeva aici 50 plus, 53 de cenți. Nivelul ăsta și vedem aici ce se întâmplă după. Eu zic că voi mai vedea măcar 50 de cenți plus în ceea ce privește SEI. Mai sus rămâne de văzut după cum va arăta acea urcare pe altcoinuri. Pizza s-a deblocat, n-am mai luat, sub 10 voi mai lua. Cel mai probabil un selling pressure mare, doar ce s-au deblocat niște monede aici pentru PITH. Nu arată grozav, pare că va veni mai jos. Dacă vine sub 10, probabil voi mai adăuga la PITH un pic în risc, în portofoliu de risc. Solana, că tot vorbeam de ea, din ce în ce mai slabă, Solana, pare că și Solana va avea un dump măcar în 150, da, e foarte probabil să-l vezi chiar 142 în perioada viitoare pentru Solana și să spun acolo un nou bottom. Era ceva de genul ăsta, pare că vrea să o facă mai devreme, deci 135-132, poate chiar 119, să facă minim în urcare la macro, undeva pe aici, prin regiunea asta și de-abia apoi să se redreseze spre regiunile superioare. Cam ceva așa aș putea vedea de la Solana. ETH se va ține mai bine în perioada viitoare, după cum arată, decât Solana. EGLD a pierdut turbo, ia să vedem, EGLD USD. Am și eu o mică poziție în e-gold. Sper să pot să scap de ea dacă urcă în 40-50, rămâne de văzut. Candela Sima în continuare se lasă așteptată, 15.57 aici pentru e-gold. Trebuie să țină neapărat nivelul ăsta de 14.6 pentru a putea vedea mai sus. Dar un pic bearish, la fel ca restul pieței azi, mâine.
Azi, mâine, vedem vineri, posibil vineri, luni să ai schimbare de trend din nou. ZK, vine o deblocare pe ZK, sperăm înainte de deblocarea de pe 17, care arată bine aici, minim în urcare, să vezi măcar 11 cenți. Măcar 11 cenți, 11-15, regiunea asta de aici. Și vedem dacă poate vând ceva sau nu. Momentan volumele nu sunt acolo, ai avut aici și atât. Vrei mai mult de la ZK la nivel de volume. XRP-ul ține de distribuție aici, dacă mă întreb pe mine, la nivel de XRP. Posibil să vezi înapoi în 1.8. Bun, ENA am făcut mai devreme, te uiți la reluare. BIM și cred că încheiem cu BIM. BIMX, deoarece în România este ora 11. Ne auzim vineri. Vedem ce se mai întâmplă până vineri, adică mâine. Vedem ce se mai întâmplă mâine. Mâine o să avem și colul de final de lună cu cei din Patreon care sunt în secțiunile pe colul de final de lună. Mâine o să fie probabil undeva după amiază, undeva ora 6, poate pe seară, undeva ora 7, rămâne de văzut. Okay. În care facem overview pentru iunie, ce așteptări avem și desigur întrebări. Q&A. Bun, BIMX, dacă ne uităm la BIMX aici, în continuare n-a putut să spargă regiunea de 009, pare că se va întoarce și ăsta încă o dată în bottom, ceea ce îmi place că n-ai volume de sell și ai cumva această cădere pe niște volume slabe aici în ceea ce privește BIM. Din nou, posibil să retesteze nivelul ăsta, din nou va face bounce din punctul meu de vedere BIM de aici. La weekly mă interesează cum arată. E aici o posibilitate de a putea vedea un bottom numai dacă reiei un cent. E destul de clar. Până atunci e posibil să mai stagnezi în zona asta de aici. Vrei să vezi asta. Și atunci da, iarăși va face un top spre nivelurile astea de aici, unde din nou voi mai vinde ceva când se va întâmpla. Momentan sperăm să țină nivelul ăsta de 00457, cât e aici. În continuare, altcoin-urile slabe. Cu toate că dominanța dă un pic înapoi. Dă înapoi din cauza ETH, nu din cauza celorlalte altcoin-uri aici. În celelalte altcoin în continuare împioneze. Nu scot capul în continuare aici, celelalte altcoin-uri. Dacă ne uităm, a testat 64, cumva asta vrei să pice sub un 63.6 ca să-ți confirme aici o corecție spre nivelul 160. Dar depinde și de ETH aici mai mult decât de restul. Cât merită investit SharpLink Gaming? Nu știu să-ți zic cât merită investit în SharpLink. Ia să vedem. SharpLink, păi a urcat deja pentru că ai avut aici anunțul, ai un gap destul de mare. Această companie din anii 97, similar cum a fost MicroStrategy, care a urcat pe un pan mare. Nu vrei să intri în așa ceva. Dacă chiar vrei să poziționezi ceva, trebuie să aștepți închiderea gap-ului de la 13 de aici și poate chiar cea de la 6.72 de aici. Momentan e la rezistența fiind 116. Ia să ne uităm pe timeframe-urile mai mici, da, sau măcar vrei un 9.29, măcar. Probabil să va corecta în perioada viitoare spre regiunea asta de aici și îți va da o șansă dacă vrei. Bull nu o să mai prinde e-gold. Orice poate să prinde un bull dacă vine altcoin season, inclusiv e-gold. Inclusiv e-gold. Dar momentan we are not there, sir. We are not there, iar Bitcoin corectează, cum ziceam mai devreme. Targeturile rămân aici, 101.3, poate cine știe un pic sub 100.000. Ceva de genul ăsta, lăsăm asta așa, dar probabil ceva așa vom vedea. Vom vedea. ZK Sync l-am analizat, sir, mai devreme. Ok, cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc că ați fost pe acest live. Dacă găsiți aici butonul de like și v-a plăcut, vă salut pe cei din reluare, care probabil vă uitați mulți dintre voi în reluare la acest live. Vă salut pe toți. Lăsați și un comentariu dacă ați ajuns până la acest minut. Spuneți-mi opinia voastră despre ETH. Credeți că este diferit de data asta? Credeți că Bitcoin va corecta în perioada viitoare, ceea ce pare, adică mâine, mâine? Ce credeți despre Jerome Powell? Va tăia dobânda sau nu? Și care va fi reacția până în septembrie? Credeți că vara va fi una boring cu scăderi sau una cu urcări? Lăsați în comentarii, deoarece opinia voastră este relevantă. Noi ne auzim vineri la șomaj, ora 3:30, ora României, cu o oră înainte să deschidă bursa americană. Vedem ce se întâmplă la șomaj, ne pregătim pentru primul eveniment pentru luna iunie. Vom analiza mai mult luna iunie la nivel de date, deoarece
o să am pregătite acele date în ceea ce privește performanța Bitcoin și ETH pe luna iunie și apoi vedem ce se întâmplă duminică, probabil vom avea din nou live, deci avem foarte multe live-uri în perioada viitoare, posibil și niște videouri separate, poate și pe politică unele, dar și pe partea de macro. Bun, cam atât, ne auzim, stay safe, much love, aici găsiți butonul de like și toate linkurile în descriere. CS just like banii să nu vă... Încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alaltă, cade și după aia e de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atât. Mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung cea.